Și a fost un moment din ăla în care m-am simțit backstabbed. Cum adică? Dar eu nu l-am pus pe listă. Cum adică? Am zis, Era cel un mai... sistem de ăsta dubios cu opțiunile, mi-aduc aminte. Da. Pentru mine cel mai provocator lucru când am făcut documentarea pentru conversația noastră a fost că tu nu faci un singur lucru. În studioul ăsta, între alți invitați, am avut oameni care sunt actori, jurnaliști, antreprenori, dar cumva e o singură activitate. La tine cum arată o zi sau o săptămână? Și dacă nu ofer timp lucrurilor care mie îmi aduc bucurie, și aici mă refer atât la carieră cât și la familie, apare vinovăția. Și vinovăția îmi sapă adânc și îmi creează senzația că nu sunt suficient de bună. Tata mi-a propus să fac lucruri de genul pe care eu la momentul respectiv le interpretam ca și cum el nu vrea să mă ajute și mă lasă pe mine să fac ceva ce ar trebui să facă el. Totuși, acum ca și adult, uitându-mă în urmă, îmi dau seama că el m-a împins să am curajul, să învăț să îmi găsesc curajul de a vorbi pentru mine, de a mă reprezenta, de a fi o femeie într-o lume a bărbaților. El știa asta, eu nu știam. Măi, vreau să spun că nivelul de încredere pe care el l-a căpătat în urma acestei experiențe, pentru că realmente e și bine. Știi, a fost un exercițiu frumos, ne-am jucat noi două. Ea a zis, și chiar dacă nu iau, că înțeleg că sunt din România, mă bucur atât de tare că am făcut asta. Priceless. Da. Dar mă bucur că am picat, pentru că am mers în paralel prima jumătate de an întâi cu 3 facultăți. Una Media Pro, Hyperion și SNSP. Extract, da? Da, ce-ți place? Una, și două, zic 3. ce e? Da. Care sunt cele 3 cuvinte care rezumă cel mai bine esența ta? Exemplu, energie, claritate, empatie, etc. Esența. Energie. Nu vreau să copiez, dar e real. Așa. Pasiune. Căldură. Invitatul de astăzi, sau invitata de astăzi, născută pe 3 noiembrie. Nu spunem anul, dar a fost un an bun, transformator pentru România, în București. Artist multidisciplinar, muzică, actorie, dans și antreprenoriat, care e tot o formă de artă. La 10 ani câștigă locul 3 la Ploaia Steluțelor, imitând-o pe Natalia Oreiro, cu ajutorul căreia am învățat și eu niște spaniol. La 11 ani intră în trupa pentru copii Dolly, cu care lansează primele piese. La 17 ani participă la faimoși My Band și intră în trupa Crazy Wind. În 2009 lansează Beautiful Lover, primul single cu succes național, ne-a zis ChatGPT. Eu cred că sunt și altele, dar vă spun ce a zis colegul nostru din spate. Parcurs în televiziune, fiți pe fază. În 2011 joacă rolul Sarei Năstase în serialul Pariu cu viața. Cred că știți deja despre cine vorbesc. Devine membră a La La Band, unde urmează turnee, concerte, impact cultural asupra tinerilor. Devine artist și la HaHaHa Production. Primele piese solo, precum Love is Music, Different, Beautiful Life, Dor să-ți fie dor, ce-mi place titlul ăsta. Activează constant în industrie și artist solo și compozitor, regizează și propriile clipuri. La 25 de ani lansează și un brand de haine propriu. Coordonează echipă, externalizează producție, gestionează business-ul hands-on și asta e cumva pălăria profesională. Deci vorbim de la cântat, la regie, la compus, la design, la fashion. Acum ajungem și la viața personală, pentru că invitata mea de astăzi este și mama unei bijuterii de fetiță numită Erin. Își asumă public rolul de părinte activ și implicat, vorbește deschis despre terapie, cunoaștere de sine, am avut și noi o conversație pe subiect și în prezent nu mai cântă, dar se ocupă cu proiecte în zona de online, în zona de TV, plus antreprenoriatul cu propriul brand. O am, dragilor, alături de mine astăzi pe Sore. Wow! Da, nu e așa când citim ce spune ChatGPT despre noi? Te simți bătrân, ăsta e primul Cât gând. ai făcut? Da. Îți mulțumesc din inimă că ești cu noi. Cu mare drag, îți mulțumesc că m-ai invitat. Deci, la tine am avut această descriere de o pagină,
o arăt oamenilor, ca să știu, arătăm aici și comunității care este cu noi pe Zoom. Asta este ce am putut eu compune împreună cu ChatGPT. Dar vreau să te provoc la ceva, ca primă întrebare. Dacă ai merge într-un loc unde oamenii nu te cunosc deloc, n-au auzit de tine, nu știu ce faci, cine le-ai zice că ești și cu ce te ocupi? Îmi place să spun că sunt artist. Fără să dau mai multe explicații, așa, dacă ar trebui să mă prezint pentru prima dată. Artist pentru că mai toate lucrurile pe care le fac și le-am făcut sunt în zona artei. Mai mult sau mai puțin. Adică nu e ca și cum fac medicina și în timpul liber mă duc și cânt, știi? Adică sunt toate legate. Ok. Și cred că din creativitate vin toate, până și viața personală tot din artă, cumva mi-am creionat-o toată viața, știi? Deci așa, identitatea Da. este asta de artist. Că vorbim despre cântat, că vorbim despre TV, că vorbim despre online, de haine, de orice, asta e în ADN. Acum, o să ajungem și la origini, la copilărie, că sunt curios dacă asta a fost cu tine mereu, dar ca oamenii, pentru mine cel mai provocator lucru când am făcut documentarea pentru conversația noastră a fost că tu nu faci un singur lucru. În studioul ăsta, între alți invitați, am avut oameni care sunt actori, jurnaliști, antreprenori, dar cumva e o singură activitate. La tine cum arată o zi sau o săptămână? Cum arată flow unei zile sau unei săptămâni între toate proiectele astea, de la TV, la online, la business-ul de haine, ca oamenii să-și poată face o idee, așa, cum să traduce artistul, cum se declină artistul în toate contextele astea? Pot să spun cum se declină artistul în cazul meu, pentru că sunt convinsă că programul arată diferit, poate arăta diferit și în cazul unui om care poate are aceleași preocupări ca și mine. Săptămânile, de fapt zilele nu seamănă unele cu celelalte, nici săptămânile nu seamănă unele cu celelalte, pentru că din experiență, atunci când faci mai multe lucruri, trebuie să știi când să prioritizezi fiecare lucru și nu le poți prioritiza pe toate. Astfel încât, nu știu, avem săptămâna în care focusul este pe antreprenoriat, de exemplu, și atunci îmi stabilesc toate lucrurile în funcție de asta. Ofer mai mult timp business-ului de haine. Fie că trebuie să vorbesc cu fabrica, trebuie să mă ocup de site, trebuie să mă ocup de stocuri, trebuie să mă ocup de showroom, toate lucrurile astea. Dar în absolut fiecare săptămână, toate ariile în care eu activez au părticica lor de timp acordată. Adică altfel cumva mi-apare mie o frustrare pentru că sunt stresată cu controlul. Este în gena mea. Da. Ești în grupul potrivit. Exact. Păi știu că știi cine se aseamănă, se adună. Și dacă nu ofer timp lucrurilor care mie îmi aduc bucurie, și aici mă refer atât la carieră cât și la familie, apare vinovăția. Și vinovăția îmi sapă adânc și îmi creează senzația că nu sunt suficient de bună, dacă nu mă pot ocupa de toate. Toate însemnând acum antreprenoriatul. Antreprenoriatul, proiectele din online care mi ocupă suficient de mult timp, că am reușit să creez o comunitate fără să vreau, fără să-mi propun. Așa m-a dus viața. Proiectele din online, podcastul pe care mi l-am pornit în urmă cu câteva luni și felicitări. Mulțumesc și îți mulțumesc că ai venit la mine la podcast. Ai fost printre primele persoane care și-au arătat susținerea și a însemnat foarte mult. Și podcastul a devenit deja o preocupare săptămânală, pe lângă timpul acordat filmării, documentarea și toate celelalte din spate, căci ceea ce se vede este doar rezultatul unei munci depuse. Deci așa, am zis antreprenoriatul, deci brandul de haine, proiectele din online, podcastul, televiziunea, căci mai am tot avut în ultimii ani prezență constantă în TV. Deocamdată sunt într-o pauză, dar TBD, to be continued, to be discussed. Așa, și pe lângă toate acestea, celălalt job al meu care este și cel mai important, și anume meseria de mamă, de la care de fapt totul pornește, pentru că părinții știu, în momentul în care devii părinte, toate pasiunile tale, toate plăcerile, toate scopurile, țelurile profesionale trebuiesc împletite în funcție de copil. Și e o croșetare, așa, croșetez zilnic. Te rog, nu da skip. Revenim la conversație imediat, dar am ceva important să spun. Dacă urmărești un episod din ADN Vocațional, înseamnă că și tu îți dorești o carieră aliniată cu tine, în care să simți că muncești cu sens și cu satisfacție, nu doar de nevoie sau pentru supraviețuire.
Dacă ești încă în căutarea drumului profesional potrivit pentru tine, te invit să intri pe www.adnvocațional.ro și să dai o șansă cursului pe care l-am construit special pentru nevoile tale. O să te ajute să-ți dai seama care sunt punctele forte, ce te pasionează, care sunt valorile tale și cum arată ierarhia lor, care sunt motivațiile curente, dar și cele recurente și cum arată trăsăturile de personalitate care te pot pune în valoare profesional. Iar la intersecția tuturor acestor elemente, o să primești o metodologie clară care să te ghideze pas cu pas să-ți identifici traiectoriile vocaționale aliniate cu tine. Și, dacă simți să le folosești, pe lângă recomandări de teste și de evaluări, ți-am pregătit și o serie de prompturi pentru AI-ul tău preferat, care să te ajute în procesul de clarificare. Și asta e doar partea introductivă din curs. Intră pe adnvocațional.ro și dă-i o șansă. Îți promit că poate să-ți economisească mult timp și mulți bani. Îți mulțumesc că m-ai ascultat, sper din toată inima că o să te ajute și acum înapoi la episod. Hai să te întreb acum concret așa, tu cam câte ore ai zice că lucrezi într-o zi? Păi, având în vedere că mai tot ceea ce fac ține de un device, fie că e telefon, laptop, și deci sunt expusă ecranelor, constat la final de zi, în funcție de cât de tare mă doare capul, cât de mult am... Ăla-i barometru, exact. Da, pentru că este realmente așa, uite, ăsta e un exemplu pe care îl dau și fiicei mele, pentru că trebuie să ne învățăm copiii să petreacă cât mai puțin timp pe ecran. Și cum le pot da exemplu? Doar prin puterea exemplului. Și atunci, da, cred că până la urmă meseria mea nu este o meserie care începe la 9 și se termină la 5, niciodată. Într-adevăr, atunci când ești șeful propriului timp, mai ai și puterea ca în anumite zile să spui gata, astăzi tună, fulgeră, e liber. Sunt rare zilele, recunosc, dar altfel cred că, nu știu, începând cu ora 9 până la ora 7, sigur sunt conectată. În timp ce sunt și părinte, din păcate. Că uneori mi-aș dori să pot arunca telefonul, să-l ascund după o pernă și să ne concentrăm pe Lego, ce avem de făcut sau pe... Dintre toate astea, care sunt cele mai dragi activități? Dintre toate cele pe care le realizez? Da. Care îți dau cea mai multă bucurie, energie? Toate mă bucură, că în momentul în care ceva nu mă mai bucură iese din umbrela mea, de sub umbrela mea. Cred că în momentul de față cea mai mare satisfacție, pentru că este și în proiect nou, mi-o aduce podcastul, că simt că băi, am mai reușit ceva, am mai adăugat ceva în CV și mă bucură foarte tare să stau cu oamenii și să mă conectez la energia lor și la poveștile lor și îmi place să văd feedback-ul. Că dacă n-ar fi fost un feedback bun, iar m-ar fi frustrat și aș fi considerat că nu sunt eu suficient de pregătită pentru asta. După, mă rog, podcastul ți-am zis e nou și mi-aduce bucuria noutății, dar celelalte sunt pe același loc, nu știu, adică sunt my babies, sunt proiectele mele. Okay. Very nice. Bun, înțeleg că și pentru tine contează aprecierea, contează dacă oamenii se bucură, adică nu e ceva ce îi face și dacă n-ar fi feedback bun. Păi eu cred că crescând în lumina reflectoarelor, că de la 10 ani m-am urcat pe scenă, e firesc, în momentul în care m-am urcat pe scenă și reacția a fost una pozitivă din start, atunci creierul meu a înțeles, înseamnă că tu faci bine, primești apreciere, deci continui să faci asta. Că... și cumva mi-am și ghidat deciziile profesionale de-a lungul decadelor în care am activat în funcție de public. Deși uneori, să știi, uite, în muzică este greșit să faci asta. Greșit din ce punct de vedere? Creația, muzica vine din sentiment întotdeauna. Este totalmente greșit să compui muzică pentru că asta se cere la radio, de exemplu. Că atunci nu mai este un act autentic, nu mai este ca și songwriter, singer-songwriter, când scrii pentru tine, mă refer. Când scrii pentru alții, e ok să mergi pe brief. Dar de câte ori am făcut asta în muzică, de câte ori m-am ghidat după ce se poartă, ce se vrea, ce se cere, am greșit. De câte ori în muzică mi-am ascultat instinctul, trăirile, chiar dacă poate nu erau în trendul cerut sau așa, acelea au fost cele mai mari succese. Mi-am notat eu așa ca valoare că noi încercăm să decodificăm și mixul ăsta de talente, pasiuni, valori, motivația asta cu autenticitatea, dar vreau să mergem la origini, că am văzut cum arată prezentul, am văzut mixul între ele, am văzut că totuși, iată, în ciuda
ce am vedea în story-uri și în reel-uri la tine că ești în vacanță, că plajă, că așa, totuși lucrezi mai sunt și în mai e vacanță. și acolo, da, 9 to 7 e ceva în fiecare zi. Și în vacanță sunt conectată, pentru că Aha. acasă biroul nu este în vacanță. Biroul e oriunde e laptopul. Exact, biroul este activ telefon. și atunci birourile, de fapt, că ți-am zis, pe toate cele 3 paliere, cred. Și trebuie să țin legătura. La 10 ani pe scenă. Zi-mi un pic, cum s-a întâmplat asta? Poate chiar înainte de 10 ani. Ai avut o chemare către asta? A fost noroc? Cum a fost? O combinație. E o poveste ușor mai tristuță, dar în același timp, din orice lucru trist, dacă ai optica bună, vezi frumosul. La 10 ani am fost foarte bolnavă și eram în spital, unde am stat o săptămână și mi s-a interzis efortul intelectual, pentru că la 10 ani am avut meningită. Și ce înseamnă să interzici efortul intelectual unui copil? Nu știu cum faci asta, Trebuie doar să stea. N-aveam voie să mă joc, n-aveam voie să citesc, n-aveam voie să desenez, n-aveam voie nimic. Trebuia doar să stau. Și stând, pur și simplu stând, mie mi-a apărut această dorință de a cânta. Okay. Asta a fost, practic, în momentul acela, singura salvare, singurul lucru pe care îl puteam face stând în pat. Și după ce am ieșit din spital și am ajuns acasă și a fost ok, mi-am revenit, le-am spus părinților că mi-aș dori să văd și eu, să încerc să văd dacă există undeva loc pentru copii. La momentul respectiv în televiziune nu se făcea mai nimic pentru puști, erau doar lucruri pentru adulți și deci asta se întâmpla undeva în luna octombrie-noiembrie, iar în decembrie a apărut la televizor o reclamă pentru Ploaia Steluțelor. Ok. Înainte de Ploaia Steluțelor, emisiunea era Ploaia de Stele. Da, mi-aduc aminte. Ți-aduce aminte? Era ceva similar cu Te cunosc de undeva astăzi, doar că fără celebrități, cu oameni normali, oameni pasionați. Și i-am rugat să mă înscrie și pe mine. Și m-am înscris și am mers la casting. Ceva am făcut bine că m-au luat și am intrat în această emisiune în următorul an, da. Și am interpretat-o pe Natalia Oreiro, care era, nu știu, idolul meu, că mă uitam la telenovele cu mamaie, da. Ce era? Înger sălbatic? Înger sălbatic. Uite aici, da, înțeleg. Vreau să te întreb ceva. Aici, mai vreau să stăm un pic pe perioada asta înainte de a câștiga și de a merge la emisiune. Erai un copil extrovert, îți plăcea în vreun fel să performezi în fața altuia? Deci asta a fost mereu cu tine. Făceam asta acasă, la evenimentele familiei, și uite, și cumva mi-a insuflat-o și mama, pentru că mama, nu știu cum și de unde și-a cumpărat și a avut posibilitatea și a cumpărat o cameră de luat vederi, așa se exprima. Da? De-aia de pe umăr, și tata, da. Deci avem foarte multe lucruri în comun, iată. Și iată-ne aici. Exact. Și mama, practic, îndosaria toate evenimentele familiei, dar le documenta și pe lângă faptul că le documenta vizual, făcea și voice-over în timp real. Și spunea, suntem aici, eu țin așa, că așa o vedeam. Și stătea cu ăla lipit de ochi, așa. Și, da, și cu toate detaliile. Suntem aici, este ziua de 4 ani a Sorinei și ne-am adunat cu toți prietenii și cu toți vecinii de pe scară. Sorina, spune-ne ceva. Și venea la mine. Și începeam să îi spun ce aveam în gând. Mie mi se pare fascinantă chestia asta, pentru că dacă te uiți la povestea de viață a oricărora dintre noi, eu am observat că sâmburele pentru ce am ajuns să facem profesional era foarte devreme acolo. În ce mă privește, de pildă, am avut experiența asta și cu tata, care a avut un canal TV local și am crescut pe lângă astea. Ambii mei părinți au fost radioamatori și am crescut cu stații radio, cu microfoane, apropo de radio, emisie, podcasting. Mi se pare foarte, foarte interesant asta. Și la tine, deci a fost un antrenament, și asta vreau să scot în evidență pentru cei care ne privesc, că nouă abilitățile sau pasiunile sau preocupările astea par a ne fi antrenate cu sau fără voia noastră, chit că ne prindem, chit că nu, încă din momentele astea foarte timpurii. Bun, deci, antrenament cu mama cu camera de luat vederi, îți plăcea partea asta, așa, personalitate wise, extrovertă, îți plăcea de mică atenție, de mică mi-au plăcut oamenii, de mică mi-a plăcut să spun lucruri și să văd reacția oamenilor. Adică dacă ziceam ceva simpatic și râdeau prietenii părinților mei, ziceam, dopamină, hai că a fost o zi bună. Așa. Ok. Bun, și acum ajungi după experiența nefericită cu meningita, unde tu ai simțit că vrei să cânti, a apărut chestia asta, a apărut reclama, tu le-ai propus să te ducă? Da.
Ok. Eu le-am propus Dar aici a avut tata un lucru interesant. Apropo de cum părinții, prin deciziile lor și sfaturile lor, te pot modela foarte, foarte frumos. În ce sens? Eu am văzut reclama și i-am rugat, uite, puteți să mă înscrieți, că nu știu cum se face asta. Și tata a zis, hai, scrie o scrisoare. Așa trebuie, adică trebuie să te prezinți, scrie o scrisoare. Și eu am urmat sfatul, am scris o scrisoare către televiziunea română, cine știe ce o fi scris eu acolo. Iar tata mi-a comunicat că el s-a dus, a dat scrisoarea la poștă, televiziunea a primit-o și iată că ne-au chemat la casting. Datorită intențiilor mele. Nu, n-a fost așa. Nu, el s-a interesat și el, nu știu, probabil că erau detalii cum să trimiți copilul la casting. Da, a vrut să antreneze efortul, să vadă că ești dispusă să scrii ca să mergi acolo. Și să știi nu să te vinzi, e greșit spus, să știi să te recomanzi, să spui de ce meriți tu să ai o șansă la modul ăsta. Și ce a făcut pentru tine chestia asta? Ce efect a avut? Măi, să știi că de-a lungul timpului, dacă îmi permit să sar așa în timp, de câte ori tata mi-a propus să fac lucruri de genul pe care eu la momentul respectiv le interpretam ca și cum el nu vrea să mă ajute și mă lasă pe mine să fac ceva ce ar trebui să facă el. Totuși, acum ca și adult, uitându-mă în urmă, îmi dau seama că el m-a împins să am curajul, să învăț să îmi găsesc curajul de a vorbi pentru mine, de a mă reprezenta, de a fi o femeie într-o lume a bărbaților. El știa asta, eu nu știam. La momentul ăla. Exact. Și lucrul ăsta mi s-a mai întâmplat și la 18 ani, când eram deja la regie și am zis că îmi doresc foarte tare să regizez și o videoclipul formației din care făceam parte. Și tata a zis, ok, păi și ce te oprește? Și zic, păi banii, că n-am bani, de unde finanțez? Du-te la casa de discuri și țineți speech-ul și vezi dacă ți se acordă această șansă. Și ceea ce am și făcut, după care mi-a zis și acum du-te și la radio să vezi dacă îți bagă piesa. Cum adică să mă duc eu la radio? Na, știi, și cumva au fost niște experiențe care mi-au demonstrat, pentru că am avut și succes în urma lor. Știi, adică mi s-a acordat bugetul, am făcut videoclipul, a fost pe TV. M-am dus la radio, am ținut un discurs, au băgat piesa în playlist. Cu siguranță poate lucrurile alea se întâmplau și dacă nu mergeam eu. Doar că făcând lucrul ăsta și fiind recompensată cu ceva ce îmi doream foarte tare, mie mi-a dat puterea să pot merge oriunde și să-mi susțin cauza. Very nice. Și îți mulțumesc de cum ai legat punctele, că sunt sigur că ne urmăresc poate și părinți care se gândesc la ok, cum pot să antrenez genul ăsta de inițiativă, curaj în copilul meu. Deci înțeleg că tata, interacțiunea sau felul lui de a fi asta a făcut. Chit că o percepeai la început drept opoziție și aici empatizez că și taică-miu, când aveam o idee și mergeam cu ea la el, și dacă nu mergea, dacă se întâmplă nu știu cum, el fiind inginer, a anticipat tot ce poate să iasă rău, din iubire încerca să-mi transmită mesajul. Să te protejeze. Exact. Și la mine ajungea drept, nu ții cu mine, n-ai vezi numai în tot nimic. ce merge prost. Da. Dar ce observ și eu, mergând așa într-o paralelă cu ce descrie, că a antrenat asta gândire critică. Observ la mine că în momentul în care cineva îmi spune, uite, îți poate face, nu știu, zic, cum să face chestia asta? Case la 35.000 de euro. Tot am avut asta. Cum? Cum? Benzină la 1 leu. Cum? Mulțumesc, tata. Vreau să te întreb dacă e ceva din ce a făcut tata cu tine, ce reproduci și tu cu Erin. Da. În primul rând vorbesc foarte mult cu ea. Ai mei m-au tratat întotdeauna ca pe un mic adult. Deși mi-au oferit iubire, drăgălășenie, joacă cu ei și așa și pe dincolo, mi-au vorbit întotdeauna despre tot și toate. Și asta încerc să fac și cu Erin. Încă de când era copil mic, de la 1 an și la 1 an, 2 ani, de fiecare dată când plângea sau când ceva o deranja sau în fine, eu mă așezam și aveam răbdare să înțeleg de unde vin emoțiile ei și să o învăț pe ea să-și recunoască supărările, de unde pleacă, ce o deranjează, să-și găsească soluții. Și astăzi să știi că, deși are doar 9 ani, este un copil care nu are anxietăți sociale sau emoționale în legătură cu alți oameni, spre deosebire de foarte multe dintre prietenele ei. Îți dau un exemplu simplu. În gașca de prieteni a lui Erin, fetele se întreabă permanent una pe cealaltă: te-am supărat cu ceva? Mă ignori? Dar mai ești prietena mea? Dar de ce nu mi-ai răspuns la mesaje repede? Știi foarte bine senzația, da? Yes. Da. Erin îmi povestește lucrurile astea și nu înțelege de ce ea nu simte la fel.
Și dai seama, ăsta e momentul în care... Felicitări! În momentul în care am făcut ceva bine. Da, pentru Ok. că eu, de exemplu, am fost, nu mai sunt, m-am reprogramat. Așa. Am fost ca prietenele ei, într-o oarecare măsură, în relațiile mele personale mature, să zic, după 20 de ani, da? În special cu băieții și cu bărbații. După, da. Ok. Da, păi anxietatea asta, Da, dar nu mai este așa. te întorc un pic tot în copilărie, că ajungem și în Da, zilele da, noastre scuze, eu imediat. sunt- Nu, și mă bucură și mă ajută, dar sunt curios că ziceai că anxietatea a apărut mai degrabă după 20 în relațiile Nu mai adulte. știu, sincer, în copilărie dacă aveam. Asta vreau să te întreb. Deci după momentul cu ploaia steluțelor, cum arată pașii următori? Tu ai intrat într-o lume nouă, practic, acolo. Da, după ploaia steluțelor cumva, pentru că, stai că îmi vin mai multe lucruri în minte, mie mi se pare că toate au fost legate și Așa, eu cred asta e foarte frumos. mult. Da. Foarte mult cred în faptul că, unele lucruri ne sunt scrise și simțim, avem instinctul ăsta în noi să știm că ceva ne cheamă și de foarte multe ori raționalul încearcă să ne schimbe, să, nu știu, ne apar gânduri, da, dacă nu merge, da, dacă nu sunt suficient de buni. Dar totuși e ceva în tine care te duce acolo. Asta a fost la mine cu Ploaia steluțelor, pentru că exact după această emisiune, de fapt din această emisiune, eu am primit propunerea de a da încă un casting pentru formația de fetițe Dolly. Da. Și lucrurile s-au legat, că m-am dus la casting, am luat castingul, s-a înființat trupa și am intrat în 4 ani de aventură cu ele. Apoi, din această formație, am ieșit în clasa 9, deci la 15 ani și am avut timp de a mă căuta și de a mă descoperi ca și adolescent pe toată perioada liceului. Ok. Timpul- Ai ieșit la 15. Atunci Ok. s-a încheiat povestea, căci toate eram adolescente și nu mai avea sens. Și în toată perioada liceului eu practic mi-am găsit și vocea artistică, am descoperit pasiunea către regie și la finalul liceului am intrat în cealaltă trupă, în Crazy Wayne. Dar pentru mine lucrurile probabil că n-ar fi fost la fel dacă n-aș fi mers la castingul acela de la 10 ani. Știi? Atunci Absolut. mi s-a deschis Mi se pare drum. atât de frumos și de-aia mă bucur așa tare contextul ăsta de la ADN vocațional, că pot să explorez cu oamenii momentele astea din copilărie care au un impact de nici nu-ți dai seama ce impact au. Și poate nu doar în copilărie, dar iată, știi, Da, nu doar în copilărie. Doar că în copilărie ai avânt. Tu nu te gândești, dar oare sunt suficient de bun să merg la casting, dar oare o să mă placă, dar dacă nu iau ce se întâmplă? Nu, pur și simplu spui vreau, îmi doresc. Și dau un exemplu dacă mă lași cu Erin. Erin merge la o școală în sistem britanic, ceea ce înseamnă că vorbește extraordinar de bine engleză, cu accent și cu tot ce trebuie. Și uitându-mă pe internet într-o zi, am dat peste faptul că Harry Potter se face din nou. Da, serial, parcă. Serial, da, în Anglia. Și pur și simplu, pentru că ei îi place foarte mult de Hermione, îi zic, ia uite. Casting. Mami. Și Erin a zis, acum, haide. A zis ea? Da, nu eu. Și a zis, vreau să dau casting. Și zic, ok, păi stai să ne gândim cum să procedăm. Și i-am scos efectiv un monolog adaptat vârstei ei. Am luat dintr-un serial, că n-aveai voie să pui monolog din Harry Potter și pur și simplu un monolog oarecare să-l vadă copilul ce fel de personalitate actoricească are. Și iată cum am stat cu ea, i-am descompus monologul, i-am zis, uite cum îl învățăm, că trebuie să repetăm, să nu știu ce, și peste câteva zile vom filma și vedem, tu îl interpretezi cum simți. Mr. Bates, may I please have a word with you? By what stretch of imagination could I get an F? I mean, what mistakes did I make? I wrote a college-level analysis, and as a matter of fact, I most certainly am qualified of making that point. As Hamlet says, what's done is done. That's Macbeth. Elton Bates. Griffin High School, you asked me, I mean my mom, to prom, and she denied you. And now you're taking this all out on her daughter, aren't you? It was just a high school dance. You need to get over it, man. And by the way, Elton, she had a boyfriend. Bun, am trimis proba respectivă în Anglia, chiar dacă regulile spuneau că doar englezii pot aplica, trebuie să ai rezidență acolo. Dar am făcut asta pentru ea. Măi, vreau să spun că nivelul de încredere pe care ea l-a căpătat în urma acestei experiențe, pentru că realmente e și bine. Știi, a fost un exercițiu frumos, ne-am jucat noi două.
Ea a zis, și chiar dacă nu iau, că înțeleg că sunt din România, mă bucur atât de tare că am făcut asta. Priceless. Știi? Da. Da. Genul ăsta de mindset o să ajute indiferent Da. de context. Wonderful. Bun. Deci, suntem așa. Ne cheamă ceva, Ploaia Steluțelor la 10 ani, Dori până la 15. În perioada liceului ziceai tu că ți-ai descoperit vocea și că ai trecut prin tot felul de căutări. Cum arăta perioada asta? Și te întreb așa și pentru tine ca om, nu doar în componenta profesională, dar tu deja fusese expusă la multă scenă, multă lumină a reflectoarelor. Cum a fost liceu? A fost o gură de aer proaspăt și de relaxare, pentru că de la 10 ani până la 15, deci practic toată școala generală, Da. programul meu a arătat școală de luni până vineri, turneu de vineri până duminică. Mergeam prin țară, aveam tot felul de activități, în școală colegii mă știau, în jurul școlii pe stradă poate mai erau oameni care, nu știu, din categoria mea de vârstă, care știau că de formația din care făcusem parte, și atunci în liceu cumva a fost în sfârșit momentul în care nu mai eram aia de la, căci așa se exprimau, da? Și eram pur și simplu o fată la liceu și mi-a plăcut foarte mult perioada asta de respiro. Și așa am putut să mă gândesc, să am timp să mă gândesc ce-mi place să fac. Am putut să am weekenduri în sfârșit. Cât de seama să-l muncești practic de la 10 ani? Ascultându-te, pare că tu la 10 ani aveai un program de om care lucrează full-time. Și Da, în mergeam weekend. Mai rău. exact în weekend, Cumva. Dar cumva era frumos pentru că, uite, ai mei mergeau cu noi 4 peste Da. tot și weekendurile eu le simțeam ca weekend cu familia. Practic aveam 3 surori cu părinții și mergeam și vizitam Curtea de Argeș, aveam de cântat, dar mergeam și învățam, uite, cu Manole, cu Ana, adică cumva ai mei au știut drept să... munca asta Da. de mă duc și dau cu badge-ul și... N-am simțit-o. Iar mama, de exemplu, ea se ocupa de ținute și mi-aduc aminte un moment, eram la mare, aveam ceva concerte pe acolo și stăteam la plajă și mama cosea pe nisip tot felul de broderii pe blugii noștri. Ce frumos. Da, adică a fost așa o poveste pe care mă bucur foarte tare că am trăit-o și n-aș schimba nimic. Ai tăi, din ce descrii până acum, au fost foarte suportiv, așa. Întotdeauna. Tata și cu provocările, cu vrei asta, go for it, fă ceva în direcția asta. Da. Mama pare că nu mă sprijin. Da. Ai avut și persoane în jurul tău care ți-au îndoit sau poate au zis, băi, poate ar fi bine să te ții de școală, nu de asta cu arta. Ai Habar avut și n-am. genul ăsta de voci? Nu știi dacă Cu au siguranță fost, nu? au fost, dar nu, la mine n-a ajuns nimic. Ok. Deci de la cei mai importanți 2 oameni, Numai și bandă numai liberă, Da. numai susținere. Ce Da. frumos. Uite, iară, mi se pare grozav, știi, apropo de toate pălăriile pe care le porți profesional și cu online și cu TV și cu antreprenoriatul și cu podcastul și cu energia pe care o ai, că sunt oameni care fac multe lucruri, dar să simți striviți de greutatea asta, cât de mult poate să conteze încă de când ești copil să vadă ce e bun în tine, părinții, să-ți dea genul ăsta de... Contează foarte mult asta, dar contează foarte mult că eu nu i-am văzut niciodată pe ei mei supărați că pleacă să muncească. Ce frumos! Da, adică mai aveam, de exemplu, vecini pe scară care se refereau că pleacă la serviciu spunând că merg la scârbici. Da. Scârbici, da? Da. Asta era vorba de pe scară. Ori mama și tata au fost, într-adevăr, de când m-am născut eu, antreprenori. Adică Aia vreau să te întrebi ce lucrează, ce au la lucrat. bază, tata inginer, mama economist. Dar din 90, Da. din anul Da. 1990, au devenit antreprenori și chestia asta s-a văzut foarte tare. Într-adevăr, clar, au avut și nivelul de stres mult mai mare, că au avut business-uri mai multe care n-au funcționat. Dar întotdeauna plecau de acasă dornici să facă bine și să le iasă și încântați și să, nu știu, tot felul de idei, de proiecte. Și au lucrat mereu împreună? Nu, au lucrat și împreună, au lucrat și separat, au avut mai multe încercări pe temă, variațiuni pe temă. Deci iară mi se pare fain, știi, că tu vii și dintr-o familie practic de antreprenori, deci ți era familiară lumea asta când te-ai hotărât la 25 de ani să intri în ea. Da. Era Cumva. ceva ce văzuse ea acasă. Interesant că și eu, la mine tot așa, mama, ei amândoi sunt ingineri, dar maica mea a făcut o conversie la contabilitate să-l ajute pe tata la firmele pornite după 90. Mama îi făcea contabilitatea la firmă, deci e de familie. familie, da. Până ajungem la antreprenoriat, ai zis tu de pasiunea pentru regie. Da. Eram în liceu, unde a fost momentul de respiro. Cum te-ai hotărât
către ce mergi în facultate? Cum a fost momentul ăsta care pentru mulți oameni care își caută vocația, noi atârnăm puternic perioada asta de mi-aleg facultatea cu gândul că aia o să-mi dea direcția. Da, într-adevăr, eu am făcut un liceu de top, cred că încă e de top, Mihai Viteazu. La fel, dar în Ploiești n-am vorbit, Ok, dar... hai că poate Iată, aflăm la finalul Mihai acestui Viteazu. podcast că am și un frate. Adică, da, Mihai Viteazu, care pe vremea aceea era un liceu totalmente de real, mate, info, intensiv, unde am ajuns fără voia mea, Ok. pentru că în momentul în care eu am dat capacitatea, în urma notei pe care o obțineai, îți făceai o listă de licee la care îți dorești să intri. Și eu am început cu toate liceele bune pe uman. Și Coșbuc, Coșbuc, HD-ul. laser, HD, Laser. toate, da. Și le-am pus acolo în listă. Și în ziua în care s-au afișat rezultatele, mama m-a sunat, era 8:30, țin minte și acum, eu eram acasă, dormeam și m-a sunat și zice, s-au afișat rezultatele. Unde am intrat? Și zice, ghicește! Și le-am luat în ordinea pe care știam eu că... Și nu. La ce profesional am intrat? Nu vă supărați. Ai intrat la Mihai Viteazu, mami! Și a fost un moment din ăla în care m-am simțit backstabbed. Cum adică? Dar eu nu l-am pus pe listă. Cum adică? Am zis, Era este cel un mai... sistem de ăsta dubios cu opțiunile, mi-aduc aminte. Da. Noi suntem la un an distanță, Da, am impresia. păi Tu ai și am- făcut-o cu variante de alea, de trebuia să Exact. memorezi. Exact, tot. Da. Așa, și la ce intra la Viteazu? La Mihai Viteazu, la științele naturii. Aha. Deci fizică, chimie, practic, ceva ce mă definește complet. Și foarte supărat am fost pe părinți, că mi s-a părut că efectiv s-au pus cu destinul meu și că urmează 4 ani îngrozitori. Ceea ce a fost un pic diferit. În sensul că am făcut primul an de științele naturii, unde Da. m-am chinuit, m-am târât efectiv, că nu puteam să concep și să înțeleg aceste materii. După care am făcut cerere și m-am mutat la Mate Info. Am zis, prefer să fac matematică. Prefer matematică decât chimie și fizică. La Mate Info a fost mult mai ok, în sensul că am găsit și lucruri care să-mi placă. Uneori mi-a plăcut matematica, alteori nu, spre marea dezamăgire a tatălui meu, care e matematician la bază, și profesor de matematică în tinerețe. Dar în sfârșit m-am descurcat. M-am descurcat și învățând, tocind, dar și copiind din când în când. Pentru că, artistul chiar nu poate. Deci, Era o artă nu mi-e și rușine copiat. să recunosc. Da, plus că am avut colegi, întotdeauna mi-a plăcut să mă împrietenesc cu oamenii, nu pe interes, ci să mă împrietenesc. Și atunci când ești prieten și ești om bun cu oamenii, Te ajută. se mai întâmplă ca oamenii să te ajute. Și asta s-a întâmplat la fizică la un moment dat, când eram pe punctul de a rămâne corigentă și un coleg foarte, foarte bun, efectiv m-a ajutat, nu știu cum a făcut și am reușit să nu rămân. Dar trecând peste asta, toată lumea undeva prin clasa 11 aș căuta direcția în viață, căci aveam această presiune cu toții. Ce o să te faci Iar la Mihai Viteazu, majoritatea s-au dus la Politehnică, la construcții? la construcții, la medicină și cred că eram singura pasăre beată din acel liceu care a zis, eu mă duc la regie. Da, stai, cum ai știut? Stai așa, cum dintre Păi, toate facultățile sau traiectoriile, tu având... Am luat în calcul dreptul, recunosc. Așa. Pentru că am o minte analitică. Practic, eu cred că faptul că eu am ajuns la un liceu cu profil real și într-un Iar mediu a super fost o competitiv, mână. a fost o mână, da, cumva m-a ajutat să văd lucrurile mult mai analitic, să mi-a deschis cumva mintea. Că a trebuit totuși să mă descurc, să trec cu brio în acest liceu și cu note onorabile. Ceea ce am și făcut, că și la BAC m-am descurcat bine, adică așa. Dar cu toate astea era clar că eu aveam o chemare în toată zona artistică. Și pentru că în a 9-a, în a 10-a, în a 11-a eu mă ocupam să filmez tot ceea ce se întâmpla, să montez acasă, am căutat, aveam internet, și m-am documentat și am investit timp am dezvoltat pasiunea asta acasă. Pentru mine a fost firesc, stai puțin, aș putea să merg la regie, să make a living out of it, știi? Dar nu te-ai gândit să make a living din cântat, să trăiești din cântat, ceea ce făcusei? Niciodată nu m-am gândit să make a living din cântat și atât. Pentru mine era, dar sigur, o să cânt și o să fac asta în continuare, dar stai puțin. Pentru că eu sunt Scorpion cu ascendent în Săgetător. Ceea ce înseamnă pentru cei care credem în astrologie? Și căutare.
Zic și eu. Eu nu mă pricep, dar am zis... Scorpionul este rațional, analitic, obsedat de control și faptul că am ascendent în Săgetător, după ce le fac pe toate astea, vine Săgetătorul și zice, dați-vă la o parte, hai să facem asta. Adică, după ce analizez și studiez și așa, am și acest impuls de a lua o decizie de moment. Aici vreau să stăm nițel pe momentul ăsta cu liceu, cu regia. Deci tu ai considerat să faci asta pentru că deja filmai, editai, montai Îmi venea acasă, natural. îți venea natural. Da. Cântatul era ceva ce considerai să facă parte din mixul tău profesional, dar nu ți-ai pus niciodată problema să fie de main thing. Nu mai cântam în momentul acela, Nu mai în cântai liceu. în momentul Îmi ăla. doream pe viitor poate ceva, dar nu aveam niciun plan. Adică pentru mine era clar, trebuia să-mi aleg o facultate. Dar vezi că lucrurile nu au fost așa simple. Așa, Eu mi-am ales regia da. și am zis o să dau și la drept. Așa, e și da și la drept. Nu. Sau n-ai dat? Ia. Așa. Imediat îți spun. Regie, o să dau drept. și la drept. Sunt aproape astea două, seamănă. Și, da. Aș fi fost un avocat bun, sunt convinsă. Pentru că sunt organizată și vorbesc. Pot să conving oamenii. Dar, în momentul în care s-au afișat zilele de examen, dreptul și regia aveau aceeași zi, aceeași oră de admitere. Și atunci am ales după inimă și am ales regia. Însă tata a venit și a zis, foarte, foarte, foarte bine ai făcut, e bine să-ți urmezi inima, însă ce ai zice dacă ți-ai mai alege o facultate ca să ai și tu un plan de rezervă, să faci 2 facultăți în paralel. Ceea ce, ok, am urmat sfatul tatălui și m-am dus către ceva ce mi era oricum familiar, comunicare și relații publice. Și asta am făcut, am mers în paralel, am dat, uite, o chestie apropo de dezamăgire, am dat admitere la regie la toate cele 3 facultăți disponibile la momentul respectiv în România. Una ATC, Media Pro, care s-a și închis, și Hyperion. La Hyperion și la Media Pro am intrat prima pe listă, la UNATC am picat prima pe listă. Și a fost, îmi aduc aminte și acum cum am mers acolo să văd lista cu mama și când m-am văzut picată, măi, știi cum am plâns? Eu n-am plâns niciodată pentru o nereușită profesională. De ce ai simțit? Pentru că m-am simțit proastă. Okay. Efectiv. Pentru că pentru mine UNATC-ul era... da. Băi, dacă ești la UNATC, you've made it. Și era și în cartier lângă Viteazul. Și era și în cartier, cunoșteam drumul. Da. Și plus că mă și pregătisem în fiecare sâmbătă în ultimele 6 luni înainte de admitere, deci la UNATC. Ok, deja ai și băgat efort și pregătire, n-ai mers doar pe talent. Da. Nu, normal, în fiecare sâmbătă, toată ziua de sâmbătă eu aveam curs acolo. Și mi s-a părut un eșec personal. Da, ai aflat la ce ai picat sau Nu. la care parte sau nu? Deci nici până în zilele noastre nu știi de ce nu a știu, plăcut. dar mă bucur că am picat, pentru că am mers în paralel prima jumătate de an întâi cu 3 facultăți. Media Pro, Hyperion și SNSP. Ca să-mi dau seama unde vreau să merg, să rămân la Media Pro sau la Hyperion. Scorpionul. Wow. Da? Obsedat de control. Și am ales să merg la Hyperion pentru că mi-a plăcut mai mult. Și cumva cred că am ales bine pentru că ți-am zis, s-a și închis Media Pro la scurt timp după. Și la Hyperion am avut parte de o clasă doar de oameni cu 10 ani mai mari decât mine, care deja lucrau în televiziune și aveau, erau cumva majoritatea un pic supărați pe sistem, pe ofertele de job și făceau cei mai mulți dintre ei acest program de facultate pentru a-și schimba mai bine postul în care, nu știu, ori erau la montaj, ori erau DOP, ori erau asistenți, ori așa, bun. Dar, ascultându-le poveștile și spunându-le visele mele, ce-mi doresc eu să fac, ce idei am în minte, mă loveam de cele mai multe ori de descurajări. Mi-aduc aminte și acum, aveam un coleg cu care mă înțelegeam bine și i-am zis, băi, eu mi-aș dori foarte tare să-mi regizez un videoclip. Și el a zis, femeie regizor. Ce? Păi sunt colega ta, vezi că am intrat înaintea ta pe listă. Adică, da mă, dar bine, lasă așa, e vorba de viață. Cum o să mergi tu, femeie regizor, să gestionezi o echipă în televiziune, în așa, cine o să te asculte? Vai, și mi s-a părut atât de sexist. Imaginez. Știi? Da. Bine, eu n-aveam în momentul în facultate, încă nu știam să am curaj să vorbesc despre ceea ce gândesc, să-mi susțin ideile, ba mai mult
Nu, că aveai track record-ul cu tata, cu... Aveam, dar dar încă nu nu pentru se că maturizase. nu mă maturizasem și ba mai mult am avut un profesor care m-a trecut prin foarte multe stări proaste în facultate, tot așa pentru că eram femeie și vreau să fiu regizor. Și îmi spunea într-una: Drăguța, dar mai bine du-te tu la actorie. Du-te acolo, că acolo o să strălucești, o să fii minunată. Și m-a picat de foarte multe ori cu note mici și m-a pus să muncesc de 2-3 ori mai mult decât toți colegii mei bărbați. Dar toate lucrurile astea, deși atunci mă enervau și mă făceau să plâng, chiar am plâns și în fața clasei, că eram super frustrată, mă deranja foarte tare, m-au împins să le arăt tuturor că se înșală. Și la finalul facultății eram deja în La La Band și cu videoclipuri regizate date pe post. Adică, știi, le-am zis: vă mulțumesc mult de tot că ați vrut să înfrângeți corola de minuni a lumii. Asta le-am spus. Așa le-ai zis? Da. Blaga, excelent. Da. Dar la tine înțeleg că, uite și asta e frumos să decodificăm așa, să ne uităm că mulți oameni când sunt descurajați, când primesc genul ăsta de criticai, mai bine nu faci, dacă mai vin și de la oameni mai mari, cum erau colegii tăi, poate să-și bage picioarele și să zic: am ales greșit, hai să mă țin eu de, nu știu, comunicare și PR, care era cealaltă opțiune. La tine înțeleg că totuși fie personalitatea, fie istoricul în familie, descurajarea asta te-a frustrat și te-a ambiționat. Ăsta a fost efectul, pare-se, din ce ne deși povestești. eu nu cred în ele. Adică eu n-aș proceda așa cu copilul meu sau cu alți copii sau tineri din jurul meu. Nu cred în el, dar cumva dacă tu ai ca și ADN, că toți suntem la un ADN aici, ai un ADN de luptător, lucru pe care ai mei l-au tot construit și întărit. Faptul că am dat de astfel de persoane într-o scurtă perioadă a vieții mele și am și avut parte de succes în ceea ce mi-am propus, pe mine m-a motivat și mai tare să încerc. Dar n-a fost ușor. Eram foarte aproape să renunț. Dacă tot n-a fost ușor, care ai zice, uitându-te înapoi, că au fost cele mai dificile momente? În perioada formării? Sincer, asta din facultate. Și umilirea publică pe care am simțit-o, în special din partea profesorului și apoi din partea colegilor bărbați, și faptul că atât de tare mă durea respingerea și faptul că își bătea joc de mine profesorul, da, și faptul că am ajuns să plâng în public pentru că nu puteam să-mi controlez emoția, nu era nimeni acolo să mă ajute. Asta m-a durut cel mai tare, dar revin iară la astrologie. Refugiul nostru. Scorpion fiind, se spune despre Scorpion că este răzbunător. Eu nu sunt răzbunătoare, dar am o forță interioară puternică. De ce? Pentru că acest profesor care mi-a făcut toate lucrurile astea mi-a spus în ultimul an, mi-a zis că tu nu o să intri în licență. De ce? Că nu o să te las eu. Asta ce preda? Era profesorul de an. Fiecare grupă avea profesorul desemnat. Și când mi-a zis asta, m-am uitat la el, deși un om în vârstă, regizor de prestigiu, cu prestigiu, m-am uitat la el și am zis: vă promit eu că dumneavoastră nu o să intrați în licență. Cum adică? O să vedeți. Și m-am dus. Am făcut cerere la decan și am zis că așa ceva nu este posibil. Că mă duc la televiziune, nu mă știa nici naiba, mă duc la televiziune și spun la postul care o fi despre cum sunt tratată ca fată în această instituție și că rog să se schimbe comisia de licență cu profesori care nu mă cunosc. Adică care nu mi-au fost profesori. Da? Să-mi dea un alt profesor să decidă dacă iau sau nu iau licența. Și am luat-o cu 10. Și-a făcut schimbarea? S-a făcut schimbarea, nu am mai fost. Intrat. N-a intrat. Și am trecut deci, pe hol și că cererile alea ale lui tata au ajutat la ceva. Exact. Faptul că te punea să scrii. Nu, dar era chiar strigător la cer ce-mi făcea, nu? Wow, e foarte interesant. O să avem un episod. La mine ce-mi povestești face foarte mult. Cred că soția mea, Cristina, e regizor și mi-a povestit și ea experiențe. Nu știu dacă din facultate atât de mult, cât cum e să fii regizor femeie într-o lume plină de oameni care dețin controlul, care sunt bărbați. Deci ăsta a fost momentul foarte dificil. Facultatea, relația cu omul ăsta. Erai singura fată? Nu, dar eram cea mai mică. Și cea mai mică plus fată a fost combo perfect ca să... Iar colegii care ziceau că nu prea o să meargă, descurajare, zona asta, până la final s-a schimbat în vreun fel perspectiva lor sau ei au rămas în continuare cu... Până la final, de unde am intrat în facultate, o fată care își dorea să facă
regie. La finalul facultății eu chiar făceam regie, că aveam videoclipurile formației pe TV și intrasem deja la ProTV ca și actriță, cum m-a sfătuit domn profesor. Deci le făceam și pe amândouă. Și. Așa că nu cred că au mai avut ce să mai îmi spună, că eu eram călare pe visul meu. Ai terminat și SNSP-ul? Da. Doamne. Ok. Deci ai terminat regia la Hyperion, SNSP-ul și în perioada cu regia erai deja în altă formație. Nu, în formația asta pentru care am făcut videoclipurile, Crazy Win, da, care Perfect. a fost pe perioada facultății, atât. Și acum intrăm în La Band. următorul rol și actorie. Da, ca să vezi, eu am ajuns la actorie pentru că profesorul ăsta m-a făcut cu capul Ok. și am zis că trebuie să muncesc atât de tare, că doar așa m-au obișnuit, încât eu trebuie să înțeleg foarte bine care e treaba cu meseria asta și am zis o să fac un curs de actorie ca să pot înțelege actorul. Ca regizor, principala ta misiune este să poți transmite actorului viziunea ta. Și trebuie să știi cum să-i te adresezi, dar înainte să știi cum să-i te adresezi, eu m-am gândit că trebuie să înțeleg ce simte actorul. Și am făcut un curs de jumătate de an de actorie. Și la finalul cursului, băieții mă refer la Dragoș Bucur, Dorian Boguță și Alexandru Papadopol, cred că încă mai au școala, dacă nu mă înșel. Foarte mișto a fost o experiență. Cum se cheamă super. școala? Sau? Actorie Ce de să film, caute? cred că așa era, actorie de film, da. Că era în special pentru film, nu de teatru, da? Ok. Și la final băieții m-au sfătuit să mă înscriu undeva la un casting și am intrat pe Google și am scris casting. Casting București. Perfect. Și primul a fost ProTV, serial nou. Am intrat pe link, mi-au cerut acolo CV și am trimis o poză, că n-aveam CV, adică o poză, iată-mă, la facultatea cu tare și am făcut liceul cu tare. Mă rog, că am fost în trupă și așa, n-am scris, că mi se părea irelevant, nu. Ok. Și m-au chemat la un casting de 20.000 de oameni, fără exagerare. A fost o săptămână la liceul de muzică din Ulipati, timp în care oamenii ăștia din producție au văzut 20.000 de tineri. Și trebuia să pregătim un monolog și o melodie. Pentru că terminasem cursul de teatru, de actorie, dar nu știam de unde mă duc și iau un monolog. Am sunat-o pe o prietenă care dăduse admitere la un ATC la actorie și am zis, dă-și mie, te rog, monologul cu care ai dat o admitere. Și mi-l trimite și era monologul lui Al Pacino din Pact cu Diavolul. Și zic, aoleu. Păi, și zic, asta e. Na, dacă îmi place, nu-mi place, nu contează. Trebuie să dau acum o probă, să vedem cum mă potrivesc. Și m-am dus la pariu cu viața și am zis monologul lui Al Pacino și așa am securizat rolul negativ. Bineînțeles că ce puteau să dea cu așa monolog. Dar a fost superb, superb. Ăla a fost un moment în care m-am dus la casting fără nicio așteptare. Efectiv, am zis, băi, eu merg și fac ce m-au sfătuit băieții ăștia, adică... Mie asta mi se pare o constantă în ce îmi povestești până acum, că la tine oamenii au fost definitori în niște pași din ăștia profesionali și în încurajare, cum au făcut băieții de la școala de actorie, și în întărâtare, cum a fost profesorul ăsta de care povestești, și în ajutor de la colegul care te-a ajutat să treci clasa la fizică, până la prietena de care povestești cu... Păi nu e totul interconectat? Da, dar mi se pare foarte frumos să scoatem asta în evidență pentru cine ne privește, că de multe ori apare, știi, când te uiți la oameni care au avut succes sau care au succes, atribuim disproporționat de mult succesul lor. Da. Știi, au fost ei cu puterile lor, cu talentul lor, ori din povestea ta, pe lângă ambiție, determinare, super multă energie, că tu pare că mereu când apărea ceva pe tablou, hai să facem. Nu stăteai mult în contemplare și treceai repede la acțiune, dar apare firul ăsta roșu al oamenilor în momente importante. Bun, 20.000 de contracandidați, câți ați fost aleși? Câți ați fost în total din aia 20.000? 20 din 20.000. Deci competiție de 1 la 100, 1000, ceva. Nu știu să zic că n-am fost bună la matematică. Wow, deci foarte, cred că e cel mai complicat concurs. A fost cel mai complicat concurs. Bine, ți-am zis, a fost o săptămână, timp în care ei și-au selectat o parte, după care iar ne-au mai chemat la Buftea, unde iar am mai stat o săptămână în casting. Și la final, uite că încă o chestie cu oamenii, apropo,
Pe parcursul acestui casting care a durat ceva, m-am împrietenit foarte bine cu o fată, cu care, de altfel, concuram pentru același rol. Ok. Dar noi ne-am împrietenit. Contrar așteptărilor populare, în care femeile nu se susțin, da, nu se ajută, noi, deși concuram pentru același lucru, ne țineam pumnii una alteia. Ok. Și la linia în care ne-au așezat să ne anunțe cine a luat, cine a picat, noi două ne țineam de mână. Și au anunțat în rolul Sarei, Sorina Mihalache, un pas în față. Dai seama, venea să urlu să așa, dar m-am întors și zic, și ea? Ai zis? Ai întrebat? Și atunci producătorii au spus, pentru Alexia Țalavutis se inventează rolul Monicăi, cea mai bună prietenă a Sarei. Și așa ne-au legat. Da, și a fost superb. Și am fost, dai seama, 4 ani best friends și în realitate și în serial. Dar cât de frumos s-a creat energia aceea, pentru că rolul nu exista în momentul respectiv. Dar energia noastră s-a văzut. Tu câți ani aveai în momentul ăsta? 20. 20. Ce a însemnat pasul ăsta cu TV-ul în viața ta? Că bănuiesc că te-a dus la alt nivel de notorietate, celebritate. Racheta. Aia a fost racheta. Nu? Dar eu nu am știut până n-am văzut. Pentru mine era, mamă, ce tare, facem un serial. Dar nu vedeam. Dar o să vreau să ne întoarcem la asta, dar nu pot să nu te întreb în momentul ăsta. La tine în familie și în percepția ta până la 20 de ani, cum arăta relația cu banii? Păi la 17 ani ai mei s-au mutat din casa în care locuiam, că au reușit să-și construiască o casă în afara Bucureștiului, la care au muncit 10 ani. Și într-un final au terminat-o și s-au mutat. Și am rămas singură acasă la 17 ani. Și atunci am început să văd că, băi, trebuie să mă duc la magazin, trebuie să spăl, trebuie să... De gătit nu se punea problema, că nu. Pâine cu unt, pâine cu cremă de brânză, așa, o roșie, un castravet. Dar mai venea mamaie și mai aducea mâncare și se mai preocupa să fiu bine. Însă, eu vedeam cum se cheltuie banii, că deja eram responsabilă pentru treaba asta. Nu vedeam eu utilități și altele, că se ocupau părinții în continuare. Dar... în momentul în care am început să cânt din nou, adică la 18 ani cu Crazy Win, am avut, până să reușesc să am concerte cu ei, mai mergeam cu câte un proiect de cover-uri, câte ceva și la fiecare cântare de genul câștigam și ceva, 10 milioane, 12 milioane, că așa era pe atunci. Nu pot să-ți spun dacă mi se păreau mulți, dacă mi se păreau puțini. Cert e că n-am simțit că îmi lipsește ceva. Sunt convinsă că dacă aveam nevoie, mă ajutau părinții. Dar am început să am o relație cu banii abia în pariu cu viața. Când aveam salariu. Așa. Nici nu știu dacă am voie să zic. Cred că a trecut mult timp, s-a prescris, nu? Așa zice. Cred că ajută mult să-și facă oamenii o idee cum. Câștigam 4.800 de lei pe lună. Salariu. Și munceam toată viața, practic. N-aveam program de muncă. Plecam dimineața la 7, mă luam mașina sau mergeam cu mașina mea și mă întorceam seara la 12. Da, banii ăștia la momentul ăla cred că erau bine, nu? 4.800, mă gândesc că erau acum câți ani? În 2011. Erau foarte... Și acum ar fi bine pentru mulți. Bine. Da, sunt aproape de salariu mediu acum. Exact. Eu la momentul respectiv locuiam foarte departe de platoul de filmare și făceam 2 ore jumate până la filmare dus, 2 ore jumate până la filmare întors. Ceea ce m-a împins să iau o decizie. Deși aveam apartamentul părinților în care puteam locui pe gratis, m-am mutat în chirie ca să dorm mai mult. Cred, mai puteam. Simpatizez. Și... Te-ai mutat în București din noi, unde? Așa că din acești 4.800 de lei ajungeam să dau 600 de euro chirie. Că nu m-am mutat în garsonieră, m-am mutat la 3 camere, nu știu de ce. Ok. M-am mutat la 3 camere pentru că planul era să mă mut cu o prietenă, dar iară viața a fost așa și în momentul în care am semnat contractul, ea mi-a zis, m-a invitat iubitul meu să mă mut cu el, mă duc să mă mut cu el. Și zic, e bine, drum bun, distracție plăcută, sunt căsătoriți, au 2 copii, e foarte bine. Deci a fost o decizie bună, da. Da, dar eu am rămas cu apartamentul ăla și am zis, aia e, o vedea eu. Și deci din banii ăia dădeam 600 de euro, nu știu cât era euro atunci, dar cert e că nu îmi rămâneau mulți bani, dar îmi rămâneau suficienți cât pentru leasing-ul la mașină, care și ăla a fost 500 de euro. Și cam atâta, că în frigider aveam doar cremă de brânză și apă.
600 și cu 500, ok. Deci Da. astea erau chiria și cu mașina, erau Din cheltuielile. salariu. După aia am început să facem concerte de vineri până duminică. Mhm. Deci eram la De Buftea. vineri până duminică, ok. Da, eram la Buftea de luni până vineri, de vineri până duminică în țară. Și atunci banii din țară, din concerte, erau banii alocați pentru o rochie, un pantof, investiții și educație financiară n-aveam. Deci, iară mi se pare interesant, la tine autonomia, care e o temă care pare că tot apare, asta în care ai putut să iei propriile decizii, ai stat singură de la 17 ani, ceea ce mi se pare mega formativ în viața cuiva, să poți să te autogestionezi, să decizi la cât te culci, la cât te scoli. Ai avut o libertate foarte interesantă. Au fost și momente în care libertatea asta a fost complicată, te-ai simțit singură. M-am simțit singură. Da. Asta a fost, da. Adică n-aș sugera ca Erin să stea singură de la 17 ani. Mhm. Într-adevăr, există Da, plusuri în la orice tine în situație. situația asta ai ales tu, au vrut ei sau așa a N-aveam- fost că n-aveai cum să te n-aveam- muți cu ei? Nu, ei locuind în Corbeanca, eu n-aveam cum să ajung la liceu. Aha. Nu aveam niciun mijloc de transport, începeam la 7:30. Da. A fost, asta spun, sunt aspecte pozitive, evident, dar ca și copil îmi plăcea că aveam libertate, dar parcă voiam să mă mai întrebe cineva. Apropo de asta cu Vrei și tu afilierea, cu cană de ceai? conexiunea, cu da, care la tine iară pare foarte... Dacă mă durea burta sau ceva, trebuia să stau cu mama pe speaker și să-i zic, mă doare burta, zi-mi ceva să-mi treacă. Na, nu era nimeni acolo. Ok. Rachetă. Da. Te-ai mutat, 3 camere, de luni până vineri erai la Buftea. Și tu în perioada asta, gata, asta erai job, terminasei cu școala, Terminasem cu școala, nu m-am mai dus la master. nu te-ai mai nici Aveam un plan, dar nu m-am Așa. mai dus. Uite, stai o paranteză, mi-am dorit foarte tare să studiez în străinătate și îmi dar găsisem... n-am bani. Nici bani n-am, eu personal n-aveam, dar părinții mi-au spus că nu mă lasă, poate ori din cauza financiară, ori că n-au vrut pur și simplu. Ok, Dar dai seama că dacă plecam, viața mea era alta, că n-aș absolut. fi făcut nimic din ce am Absolut. făcut după. Da. Și te bucur că n-ai Acum plecat, mă bucur, îmi atunci am imaginez. fost supărată, că îmi doream Dar mult. ce ai fi vrut să studiezi? Dacă La New York Film Academy. deci tot regie, tot film, Da. asta era clar, erai setată Da. pe asta. Ok. A venit racheta. Descrie-mi un pic și călătoria interioară, că sunt curios. Până în momentul ăla tu n-ai trăit o celebritate de asta națională. Ai trăit așa. N-am trăit, Te știau oamenii da. din școală, Atâta, da. cartier, era localizat. După momentul pariu cu viața, cum arată lucrurile? Păi, noi am luat castingul în februarie 2011. În septembrie 2011 a fost primul episod on air. Între februarie și septembrie noi am fost într-un bootcamp constant, pentru că eram 20 de tineri care habar n-aveau cu ce se mănâncă profesia asta, pur și simplu aveam un oareșcare talent și ne-au trăinuit, practic, împreună cu actorii mari cu care am și jucat în serial. Carmen Tănase, Marin Moraru, Doru Anca, mă rog, foarte, foarte multe persoane care au ajutat foarte mult la formarea noastră. Și, practic, aveam școală, da? Școală de actorie în direct pe platouri. După care am început și filmările. A început difuzarea. La 3 săptămâni de la difuzare, episoadele erau luni, 2 episoade în fiecare luni, de la 8 la 10 seara. Deci a 3-a săptămână de la difuzare ni s-a spus că trebuie să mergem la mall, că ne întâlnim cu oamenii care se uită la serial. Și noi eram, de 3 săptămâni cine se uită? Și am ajuns la mall în AFI, la zona de mâncare. Am ieșit pe ușa aia de la security, era mall-ul full. Full, eu n-am văzut în viața mea așa ceva. Ba da, când mergeam, nu știu, la concertele cuiva. Și noi am ieșit și ne-am blocat, adică ne-a luat, efectiv ne-a șocat ceea ce se întâmpla acolo, că erau atâția oameni care ne scandau numele trupei și ni s-au tăiat picioarele și atunci am zis, înseamnă că se uită lumea. Păi, ăsta e un serial de succes după doar 3 episoade, wow, ce tare! Și de aici lucrurile s-au dus numai și numai în sus, pentru că o generație întreagă de copii, o altă generație de adolescenți au fost, nu că fanatici cu personajele noastre, cu trupa. A ajutat foarte mult că trupa, pe lângă faptul că era în serial, exista și în viața reală. Pentru că noi mergeam în turneu, da? Aveam concerte peste tot. A fost
un gen de atenție, de faimă, la care odată că nici nu m-am gândit, nu mi-am imaginat. În al doilea rând, nu cred că la noi în România a mai fost cineva care să genereze așa frenezie, pentru că noi, în momentul în care mergeam în mall, în timpul liber sau în oricare loc neorganizat, Da. copiii cu care noi ne întâlneam plângeau, urlau, înnebuneau. Imaginați, Adică da. Smiley, Andra, Delia, sunt convinsă că au super mulți fani și în lumea nebunită, dar nu leșină nimeni, știi, era altceva, nu știu. Și cum a fost pentru tine asta? Șocant, nu? Adică eu niciodată n-am luat faima și succesul trupei al nostru, că a fost ceva colectiv, ca pe ceva ce era normal. Nu mi s-a urcat niciodată la cap treaba asta. Asta sunt curios, că mi se pare complicat să nu te afecteze faptul că te recunosc oamenii, au reacțiile astea când te văd, adică uitându-te înapoi nu s-a schimbat nimic, nu știu, așteptări financiare, relația cu parteneri romantici despre care vreau să te întreb. Ajungem Pare și că acolo. nu mai aveai timp. Da. Băi, știi ce s-a schimbat? Cumva, de mică fiind, având o oareșcare noțiune despre ce înseamnă să te mai știi altcineva în afară de grupul de prieteni, chiar dacă era la o scară mult mai mică, n-a fost atât de mare înțeleg. schimbarea, dar ce știu sigur că mie mi-a lipsit din viața mea de la bun început este acest privacy, adică Da. și atunci și azi, indiferent că azi nu mai leșină nimeni când mă vede, ci doar uite, știi așa, că e altceva, întotdeauna am avut această responsabilitate puternică pe umeri, băi, ai grijă cum te comporți, vezi. Chiar și, nu știu, când eram în La La Band, în anii de La La Band, de Revelion, după concert, dacă mergeam și noi la o petrecere undeva, păi nu exista, noi n-aveam voie să bem șampanie sau ceva alcool, să se vadă că e alcool. Că noi eram respectabili și un exemplu pentru copii. Știi? Adică erau niște reguli, niște chestii. Presiune. Da. Și cum a fost pentru tine presiunea asta? A fost ceva ce ai fost dispusă să suporți, te-a frustrat vreodată și ai zis, bă, nu-i corect? Da, n-am simțit-o ca pe o povară. Adică cumva reward-ul era mult mai mare decât... Că până la urmă, în absolut orice meserie, nu poți să ai numai plăceri. Mai ai și neplăceri. Contează ce contează cel mai mult pentru tine. Știi? De asta zic, priorities și în prezent totul este după priorități. Din ce mi-ai povestit până acum, e foarte multă muncă în spate. Deci tu lucrai în perioada asta după facultate, de luni până vineri erai la filmări, Da. după aia erai la concerte, acum ajungem la 25 de ani când pornești și brandul. Da. Asta cum ți-a venit? Brandul a venit din panică, pentru că după 4 ani de La Band și știam că se apropie de sfârșit, că era firesc. Firesc. Da, număr de sezoane, trupa, toată lumea crescuse, practic toată povestea Pariu cu viața a fost pe parcursul anilor de liceu ai personajelor. Și după ce personajele au intrat la facultate, s-a făcut un sezon în care mai povestim ce fac ele. Și gata, ok, că nu suntem întâlnări și neliniștiți, știi? Și toți începuserăm să avem activitate solo, ori carieră solo, ori proiecte personale. Și atunci mi-am zis eu, băi, gata, se încheie. Deci se oprește fântâna, adică nu mai vine salariu. Ce facem? Eu cu mine. Da. Zic, păi, tot eu mie. Păi ție ce-ți mai place să faci? Uite că îmi place să mă îmbrac frumos, îmi place moda, m-ar interesa să creez, nu știu dacă mă pricep. Păi și cum să facem? Păi nu știu. Haide! Fix Asta așa. putem să punem titlul episodului sau thumbnail, facem ce facem? Nu știu, facem. Exact. Exact așa a și fost. Și m-am gândit, păi cu ce să încep? Păi ar trebui să am un spațiu, că dacă fac ceva trebuie să am un spațiu. Bine, hai să închiriez un apartament. Am închiriat un apartament. Haide să văd dacă găsesc o doamnă croitoreasă. Măi, n-aveam niciun business plan, n-aveam nicio idee de nimic. Știam doar că mi-ar plăcea să încerc și această treabă, că se termină Pariu cu viața. Nu știu ce-mi rezervă viața profesională. În momentul în care te-ai hotărât să faci chestia asta, aveai economii, Aveam puteai niște să economii, stai da. un an,
Cum arăta asta Nu pentru aveam tine? creierul așa dezvoltat ca atunci să am fondul de economie, echivalent cu 3 luni, așa, fondul de urgență, economie, așa. Nu, aveam niște bani, efectiv, că n-aveam pe ce să-i cheltui și n-aveam când să-i cheltui. Aveai când asta pare că... Da, și nici n-am stat să calculez cât timp mi-ar ajunge cu cheltuielile lunare. Băi, n-a fost deloc gândit, efectiv. Interesant asta. Nu e ceva ce aș recomanda, în sensul că mi se pare normal atunci când faci o Te apuci de investiție să firmă? calculezi sau da, un pic, sau să măcar să întrebi dacă tu nu știi, să întrebi pe ea mai deștept. Dar altfel, mă bucur că am avut această inconștiență și totuși acest curaj. Pentru că Ai închiriat apartamentul? am închiriat apartament, am găsit croitoreasă, Da? am început să mă joc, efectiv, să văd ce îmi place, ce nu-mi place, ce mi-ar plăcea să creeze brandul. Ulterior am făcut și un curs de design vestimentar, să știu eu pentru mine, la care nu m-am dus să-mi iau diploma, pentru că nu aia era pentru mine important, ci vreau să știu să vorbesc aceeași limbă cu doamna croitoreasă. Cum ai făcut și cursul de actorie? Exact, Ca să fii regizor bun, să înțelegi da. actor. Foarte interesant și asta, că tu pare că te pregătești totuși pentru orice lucru pe care îl faci. Ai și asta cu hai să ne apucăm și vom vedea noi, Să știi că după dar ce... faci cursuri. Da, după ce m-am apucat de tenis, de exemplu, în 2020, Așa? după prima jumătate de an când m-am dus și la un concurs, am zis, ce rău îmi pare că n-am făcut asta de mică, eram tenismen. Deci am zis, tenismen de performanță, asta și făcut. Tenis de performanță, da. Măi, da, dacă îmi place ceva, îmi place să merg în profunzime. Adică nu îmi place să tratez lucrurile cu superficialitate. Și nu o fac pentru nimeni altcineva, o fac pentru mine. Adică nu că am ceva de demonstrat, ci pur și simplu vreau eu să Așa știu. simți tu că ai nevoie să o faci. Ok? Da. Când te-ai prins că e loc de business și că chiar are sens chestia asta? Mult mai târziu. Eu am început la 25 de ani proiectul ăsta ca și plajă, ca și plasă de siguranță. În caz că lucrurile nu mai merg în zona de televiziune, de muzică, Da. lucru care n-a fost cazul, pentru că imediat după ce Pariu cu viața s-a terminat, Da. eu am luat postul de prezentator la Vorbește Lumea. Așa, de pe, nu știu, cred că 3 luni mai târziu, 4 luni. Te-au căutat direct după experiența? Da, m-au căutat N-ai mai direct. dat Am casting? fost și la casting. Ai Ba da. fost și la casting. Băi, eu Ok. am, pentru tot în viață am dat casting. Deci, serios. Am dat și casting, am luat casting-ul, am început filmările acolo, program de luni până vineri. Deja aici bugetele s-au schimbat. În sensul că deja începusem să fiu mai atentă. Aveam un angajat. Știam că trebuie, vreau, nu vreau, trebuie să plătesc angajatul, trebuie să plătesc chiria. Aveam niște cheltuieli acolo și am început să fiu mai atentă la ce se întâmplă. Nu foarte atentă. Eu vă Ok. spun sincer, m-am deșteptat la 30 de ani. Până atunci, Cum? nu știu, ai ajunge și acolo. Cât timp mai ok. avem? Mai avem. Avem. Deci, aveam business-ul, am luat postul de prezentator, am rămas însărcinat. Aici s-a schimbat treaba pentru că mi-am dat seama că stai puțin că nu mai sunt doar eu. Și după ce am devenit mamă, a fost un pic mai complicat, în sensul că am avut o felul de trăiri, oare cât la sută din ceea ce îmi place și din ceea ce îmi doresc să fac în viața profesională, voi mai putea face? Te-ai întrebat asta după ce ai devenit După, mamă da. sau chiar în timp ce... După. Cât am fost însărcinată, eram efectiv o floricică pe câmpie. Bine, și vârsta, n-ai ce să... La 25 de ani... Nu, acum poate că generația de astăzi, cred că are șanse mult mai multe de a fi mai echilibrat și mai rațional și mai calculat din punct de vedere financiar. Da, și am devenit părinte și m-am concentrat pe copil până mi-am dat seama cum se face treaba asta, după care am revenit. E mult spus, eu mi-am pregătit înainte de naștere mai multe videoclipuri ca să am materiale de lansat cât sunt în recuperare. De brand s-a ocupat o prietenă cât eu am fost tot așa cu nașterea cu tot, pentru că n-am vrut să renunț la treaba asta. Cert este că undeva după un an sau un an jumătate de când s-a născut Erin, am început să turez motoarele. Însă cel mai tare, motoarele mele s-au turat și m-am echilibrat emoțional și mental și financiar și tot. Mi-am găsit efectiv, mi s-a creionat harta. Da. După ce am făcut cea mai mare schimbare din viață și anume când am ieșit din relație.
Deci aia a fost în relația cu tatăl copilului. Aia a fost renașterea mea cumva, nu știu. Poate și pentru că din punctul ăla am devenit conștientă că, băi, de aici înainte, indiferent cine vine sau pleacă, poate că nu va fi un stâlp și singurul stâlp pentru mine și ea trebuie să fiu eu, da. Și dacă te uiți la tine după momentul ăla versus înainte, care zice că sunt principalele diferențe? În cum lucrezi, în cum te uiți la bani? Înainte eram copil, iar acum sunt femeie. Fix așa, chiar dacă eram copil cu copil. Dar așa mă și simt când mă raportez, când mă uit la mine de atunci sau când încerc să-mi aduc aminte cum simțeam și cum integram fiecare experiență. Acum sunt, nu știu, mult mai analitică, gândesc mult mai mult, am grijă să îmi iau mai multe backup planuri din toate punctele de vedere, și profesional, și personal, și financiar, din toate motivele. Și cum e diferit, efectiv? Adică ești mai prevăzătoare când pornești un proiect nou, ai nevoie să ai mai multe economii. Te întreb pentru că în rândul oamenilor care ne privesc, chiar dacă n-au neapărat un track record ca al tău, să fi început la 10 ani, să fi avut așa un crescendo gradual și sprijin din partea părinților, poate vorbim despre o mamă singură, poate vorbim despre un părinte care nu-și mai găsește locul profesional, are și copilul și ar vrea să facă o tranziție. Ce ai recomanda aici oamenilor, uitându-te la experiența ta, la ce să fie atenți? Cred că înainte de toate calculele pe hârtie, spun ceea ce am simțit și când eram la început de drum în copilărie. Noi avem un girofar intern care ne semnalează în ce direcție să mergem. Și când vine vorba de decizii personale, dar și profesionale. Faptul că imediat după ce girofarul începe să lumineze, nouă ne vin tot felul de chestii care, stimuli, gânduri care ne astupă acest sentiment, el tot acolo este și noi trebuie să ne întoarcem să vedem ce anume ne-a dictat nouă intuiția să facem. Eu cred că de fiecare dată când mi-am ascultat intuiția, am ascultat-o și bine am făcut, pentru că drumul ăla a fost cel mai bun. Și de fiecare dată când nu mi-am ascultat-o, am ajuns ulterior, după multe bucle, tot în același punct. Deci asta ar fi o dată, să fim un pic mai atenți la ceea ce simțim și la ceea ce ni se spune nouă intern că avem nevoie. Așa. După care, cred că... Vreau să te întreb ceva aici la girofar. În ce te privește, tu cum primești feedback-ul ăsta de la girofarul interior? E ceva ce simți fizic, simți relaxare, simți energie? Și cum să simte când îți urmezi intuiția și ești în spațiu undeva aici, în plex. Așa. E ca un fel de, ca să descriu vizual, un fel de flacără care arde. Dar dintr-o dată, așa e. Deci un proiect, o relație, cineva care îți face bine sau ceva care îți face bine, simți visceral că se aprinde flacăra aici. Super. Ok. Că unii oameni s-ar putea să nu-și dea seama, ok, vreau să-mi ascult girofarul, dar cum comunică el cu mine? Se mai poate simți și ca gol în stomac, din câte mi-au mai spus alte persoane. Când e de bine sau când e de mai puțin bine? Golul simți și de bine și de rău, doar că tu știi când e de bine, când e de rău. Okay. E greu de explicat în cuvinte, mi s-a întâmplat și mie. Asta odată cu intuiția, să încercăm să nu mai fim atât de dornici de aprobarea și de sfaturile celorlalți când există răspunsurile noi, eu sunt convinsă. Și doi, când vrei să schimbi jobul sau dacă ești mamă singură și îți cauți un cârlig nou, nu? De care să te agăți, crezi sincer că nimic nu se poate face de unul singur, adică ai nevoie de un sistem de suport, fie că e vorba de prieteni, de familie, de vecini, de partener ulterior dacă nu-l ai. Pentru mine lucrurile astea au fost vitale. Prietenele mele, dacă nu erau ele, probabil că nu eram nici eu cumva. Nu știu. Ele, sunt convinsă că poate nici nu știu cât și cum m-au ajutat. Dar, e important să-ți găsești tribul, indiferent că vrei să schimbi jobul sau că vrei să-l fructifici mai mult sau că whatever dorință ai. Oamenii cu care te înconjori te trag în jos sau te trag în sus. Este 100% recunoscut asta. Foarte frumos, îmi plac mult
ambele idei, și să-ți asculți corpul, aș zice, girofarul ăsta interior care spune ce ți-e bine și ți-e rău. Noi de-aia am făcut cumva busola asta și în tot proiectul ăsta, când trec oamenii prin procesul ăsta de a-și identifica puncte forte, pasiuni, valori și motivații și a-și înțelege personalitatea, asta începe încet să te ghideze, să zică ăsta e bun pentru tine, ăsta e mai puțin bun, dar fără să le decodifici neapărat mental, să ai claritate, să le poți pune pe foaie. Cum zici tu, și eu cred că simți în corp. Da. Eu așa am simțit de pildă cu proiectul ăsta, gândindu-mă ce mi-ar mai plăcea să fac, ce mai alinia cu mine. Mi-au venit multe idei și unele aveau sens în cap, dar nu simțeam nimic fizic în relație cu ele. Exact. N-apărea căldură, n-apărea entuziasm, pe când am gândit proiectul ăsta și am zis, băi, ce mișto ar fi să muncim cu mai mult sens, să facem chestii aliniate cu noi, să nu mai muncim doar de nevoie, ci și pentru că alegem, fără să ne punem problema câteodată chiar a banilor, cum ziceai tu, știi, că nici m-am gândit la asta până n-am fost obligat. Vreau să te întreb, girofarul la tine acum, către ce te împinge în momentul ăsta al vieții tale? Că ai zis că după despărțire ai avut momentul de claritate, așa, de stat tu cu tine. De regrupare. A fost ceva ce ai făcut conștient? Ai făcut terapie? Cum a fost regruparea asta? În primul rând îmi aduc aminte foarte clar când m-am mutat în casa nouă. Și mi s-a părut foarte ciudat sentimentul să știu că, băi, sunt singură, deși nu eram singură, eram și cu fiica mea, și cu Bona, adică și cu câinele, casa era plină. Dar era un sentiment din ăsta, băi, după ce se face ora de culcare și satul se culcă, da? Am rămas eu în sufragerie. Și mi se părea ciudat că nu mai era mișcare, nu mă mai întreba nimeni nimic, nu mă mai certa nimeni de ceva, nu mă mai complimenta nimeni, nu mai era nimeni, da? Deci eram eu cu gândurile mele. Și mi s-a părut, pe de o parte, înfricoșător, pentru că orice femeie care iese dintr-o relație și are și copil, 100% a avut cel puțin o dată gândul, cine mă mai ia? Ăsta e gândul. Pentru că realitatea firească, în momentul în care ai deja un copil, cu siguranță plaja ți se restrânge. Sunt foarte puține persoane care ar vrea să se înhame la așa ceva. Și după ce acest gând mi-a venit în minte, am zis că nu există așa ceva. Remove. Așa. Și am început să mă gândesc ce aș putea face eu cu timpul ăsta pe care l-am avut de mult, și anume la 20 de ani poate, când eram doar eu în casă. După ora 10, că până la 10 e trans copilul. Așa. Și m-am gândit, ok, bun, cu ce aș vrea să încep? Aș vrea să fac terapie, pentru că în primul rând am trăit ceva ce e clar m-a schimbat și aș vrea să înțeleg mai multe lucruri. Ceea ce a fost poate cel mai bun lucru pe care l-am făcut în investiția în mine, m-a ajutat să mă cunosc, m-a ajutat să mă cunosc, punct. M-a ajutat să mă cunosc terapia și m-a făcut să trec prin această tranziție, pentru că indiferent dacă te desparți în termen bun sau în termen răi, este o tranziție pe care trebuie să o depășești și este incomodă. Nu există, e incomod. Bun, asta a făcut terapia și m-a ajutat să îmi dau seama și ce îmi place și ce nu îmi place în primul rând. Și în ce viață. ai descoperit? Da. Păi am descoperit care sunt valorile mele în special și valorile mele teoretic sunt și cele pe care mi-aș dori să le regăsesc într-o oarecare măsură la oamenii cu care mă înconjur. În special și într-un viitor partener. M-a ajutat să observ, analizând în viața, ce tipare comportamentale am ales atunci când a venit vorba despre un partener de viață, să înțeleg dacă mi-a făcut bine sau nu acest lucru. Măi, am înțeles atât de multe lucruri și în legătură cu familia și cu mine și cu copilul și cu tot. Și cred că dacă n-aș fi făcut terapie, practic nu m-aș fi maturizat, că eu cred că asta m-a maturizat. Ce frumos, ok. Da. Și în cât timp simți că s-a întâmplat asta? Rapid, în 6 luni. 6 luni. O dată pe săptămână ai mers? Da. Doar că în urma, adică după aceste 6 luni, evident, munca a continuat și continuă și va continua. E vorba asta că terapia se întâmplă între sesiuni, exact. Mai mult decât în timpul sesiunilor. Spuneai tu că te-a ajutat să te clarifici cu ce îți place și ce nu-ți place, cu ce contează și ce contează mai puțin. Care îi zice că sunt top 3 valori așa ale tale? Pentru oamenii care îmi populează viața? Sau... Dacă le ai împărțite pe categorii, da, sunt curios care sunt stelele tale polare interioare, care sunt valorile astea care sunt importante pentru tine indiferent de context.
Corectitudine. Da. Sunt un om care moare cu dreptatea în brațe, efectiv. Bine, rău, asta e. Pasiunea. Eu sunt un om pasional, cu pasiune și oamenii din viața mea simt să aibă același foc intern, indiferent în ce direcție. Ok. Așa. Și compasiunea, pentru că mi se pare că da, e foarte important. Și după procesul ăsta de cunoaștere de tine, de maturizare, pe care ai zis că după 30 l-ai trăit, s-a schimbat ceva și în felul în care te uiți la mixul profesional, trecând Absolut. prin... Ce s-a schimbat? Nu știu, n-aș ști să spun exact ce s-a schimbat. Cert este că după 30 a venit și decizia de a renunța la viața agitată a cântăreților, Ok. de a călători în țară, de a pleca la concerte, pentru că a fost clar în noul aranjament al vieții mele, prioritar este și era și va fi copilul. Și atunci, deși poate că așa din exterior pare că am făcut un sacrificiu sau că am făcut un compromis, pentru mine l-am simțit foarte firesc, în sensul că nu absolut orice arie a jobului sau orice arie a pasiunilor mele trebuie să dureze la nesfârșit, ca și profesie. Și am fost ok cu asta, că a fost o tranziție treptată, n-am întrerupt activitatea muzicală dintr-o dată, ci treptat până când s-a stins focul de lemne și am simțit că, băi, e ok, am făcut pace cu asta. Okay. Mi-este dor uneori, dar uneori, uite cum a fost și în decembrie, am fost în turneul Andrei, turneul de Crăciun și mi-am hrănit un pic dorul, gata, acum asta ok. Dar a fost un lucru firesc pentru mine, da? Bun. Asta a fost odată. Mi-am văzut mult mai bine plaja profesională. Felul în care am învățat să mă organizez sau în care mi-am propus să mă organizez ca să fiu cel mai bun părinte pentru copilul meu, dar și cea mai bună femeie pentru mine. Practic e un lucru nou pe care l-am învățat. Și ce m-ai întrebat? Îmi răspuns la asta. Cu ce e diferit profesional după perioada de cunoaștere de sine, de maturizare? Deci ai renunțat la cântat ca să ai mai mult timp pentru tine, pentru Erin, să fii mai prezent acolo. Ai început să o prioritizezi și mai mult pe ea și pe tine ca femeie. Mă bucur. A fost un moment, nici nu mai știu în ce context am făcut asta. Cred că cu Horia Tecău vorbeam la un moment dat, am făcut un exercițiu la o școală pe care o facem, la Mindset Match, la un proiect și trebuia să listăm care sunt cei mai importanți oameni pentru noi sau așa ceva. Băi, mi-a plăcut maxim că Horia s-a trecut pe el primul. Mi se pare logic. Ceea ce mie nu mi-a trecut prin cap. Deci eu m-am gândit, parteneria de viață, părinți, colegi, Da. Foarte, deci te super felicit, e o lecție la care eu încă lucrez asta cu să fiu eu cel mai important om din forul ăsta interior. Ia-o invers, iartă-mă. Te rog. Vrei să spui ce... Nu, asta e, îmi place să vorbim despre ce a fost diferit și cum, că noi le vorbim oamenilor în ADN și despre anotimpurile astea profesionale. La tine pare că s-a schimbat într-un fel anotimpul profesional. Ai renunțat la niște lucruri, ai dobândit claritate mai mare pe altele. Și cred că cel mai important din punct de vedere profesional, am intrat în perioada în care am cea mai mare încredere în mine. Poate și pentru că, uite, apropo de ce ți-a spus Horia, poate că prin terapie am ajuns să-mi văd toate punctele forte pe care nu eram obișnuită să le văd, să-mi văd și defectele și să-mi dau seama cum pot face balanța între ele astfel încât eu să fiu mulțumită de mine. Dar, repet, în momentul în care tu ești un model pentru cineva, și anume pentru copil, este responsabilitatea numărul 1 ca tu să fii bine cu tine, să-ți placă de tine, ca să fii exemplu bun pentru copilul tău. Ce frumos! Asta e de real, așa. Ce e? E de real, e de tăiat, îmi place mult. Tu ai văzut direct? Da, și sunt câteva așa care au făcut foarte mare click cu mine. Acum, mergând către ultimul sfert așa din conversație, vreau să te întreb dacă ai avea în fața ta o tânără de 15, 16, 17 ani care să gândești, să uită la tine ca la un model, te urmărește în social media și ar vrea să facă ce faci tu. Ce recomandări ai avea pentru cineva care e la început de drum?
E greuț să recomand la 16 ani, pentru că meseriile pe care eu mi le-am ales sau domeniul în care m-am hotărât să activez este un domeniu volatil. În ce sens? Acum la care din ele te La tot ceea ce, că fie că e actorie sau că e muzică sau că e internet sau că e brand, deci toate, sunt volatile pentru că depind foarte tare de feedback, depind foarte tare de moment, depind de noroc. Sunt atâția oameni talentați care au și muncit, au, cum ziceam, și talent, au avut și susținere și n-au reușit. Nu este ceva ce putem controla, dar în ceea ce privește controlul nostru asupra pasiunii și asupra direcției, aș sfătui să nu se piardă pasiunea. O să fie greu sau poate să fie ușor, poate ești parte din norocoși, dar în momentul în care sunt oameni care vin și te încurcă un pic sau încearcă să te schimbe din direcția ta sau pur și simplu nu e timpul, nu e bun timingul sau nu este succes sau nu e noroc sau whatever it is, dacă se pierde pasiunea, se pierde tot. Ăsta e, din punctul meu de vedere, lucru numărul 1 în a reuși în orice. Deci să-și aleagă ceva unde pasiunea lor nu e dependentă neapărat de feedback, de succes, de chestii din exterior. Să fie ceva unde flacăra aia e ținută activă intrinsec. Mă bucur că ai zis și despre noroc. Că contează și eu. Cred că în orice am făcut oricare dintre noi, norocul contează mult. Momentul, circumstanțele, numai faptul că am avut 2 părinți care au fost foarte suportivi și care au știut cum să ne sprijine. Asta e un mare noroc. Ai mai spus tu și aș nota-o și pe asta, oamenii, afilierea, conexiunea asta cu cei din jur, mi se pare că e o constantă Connections. care conta. Aș mai spune ceva. Te rog. Noi tindem, acum nu știu cum e noua generație, că nu prea am prietene de 16 ani, dar cred că mindset-ul este foarte important, în sensul că generația noastră a fost crescută să pună rău în față. De către bunici, de către poate uneori părinții, de către vecinii de pe scară, aoleu, ai grijă. Cred că dacă reușim să ne controlăm mindset-ul și să avem încredere în lucrurile pe care ni le dorim, fără să punem rău în față prăpăstios și pur și simplu just to be safe, dar să avem încredere și să, efectiv, să lucrăm cu puterea gândului nostru, șansele noastre de reușită sunt infinit mai mari. Tu probezi asta cumva, tu demonstrezi asta. Orice. Da, și mi se pare că, ascultându-te în timpul conversației noastre, mi se pare că tu ai avut mindset-ul ăsta în care când apărea o inițiativă, un gând, te apucai să-l faci, vezi tu. Îți dau exemplu cu podcastul. Este ceva ce mi-am chiar, dorit. Cum? Mi-am dorit de foarte mult timp, din 2020 chiar. Și mi-am spus pe parcursul acelor 4 ani care au trecut, până la început de 2025, când l-am și făcut, mi-am spus că hai că o să văd, dar totuși parcă sunt prea multe, dar poate nu sunt suficient de bună, dar poate trebuie să mai adun un pic de experiență. Până când mi-am zis, băi, o să știu, când va fi momentul să fac podcastul, când eu voi fi în cea mai bună formă ca și host de podcast, o să știu. Și am lăsat gândul pe hold. Și la începutul anului, de fapt la finalul lui 2024, mi-am făcut un vision board, îmi place să fac asta. Și am stat într-o seară și am decupat și am scris și nu știu ce și vision board-ul este lângă patul meu. Iar în vision board-ul acela n-am scris absolut nimic de podcast, doar că acum, uitându-mă la el, vision board-ul este un podcast, pe lângă multe alte lucruri, dar este și un podcast. Și în ianuarie 2025, într-una dintre zilele mele de low, pentru că toți cei care avem foarte multe highs și suntem cu energie și așa, clar... Dopamina low e proporțional în jos. Exact, te trezești într-o dimineață proastă. Deci în ziua aia nu trebuie să facem nimic, trebuie să ne uităm la Netflix. Practic. Și într-una dintre zilele de low, am simțit că îmi lipsește noutatea. Că vreau ceva nou în portofoliu, vreau ceva care să mă bucure și o chestiune specifică noului an, care sunt rezoluțiile noastre. Și mi-am adus aminte de podcast și zic, wow, și cum să facem? Și din nou mi-a zis, nu știu, facem. Și am pus mâna pe telefon, am sunat
fetele din agenție cu care pun la cale toate lucrurile și le-am anunțat, vedeți că o să fac un podcast anul acesta și vreau să-l susțin singură, nu vreau să mă ajute nimeni, că este proiectul meu, merge bine, nu merge bine, e joaca mea. Și vreau să spun că ziua următoare, din moment, deci eu astăzi am decis și ziua următoare, pentru că am petrecut o zi în care am stat și am brainstormuit și am simțit că this is the moment, Cu tine. eu cu mine, ziua următoare aveam tot, denumire, tot sezonul scris, invitații scriși, tu pe listă, așa. Și a mai rămas doar designul și designul la fel. Am ajuns acolo. Oana, Da, și am ajuns iar la... prieteni, nu? Da, totul se face cu prieteni și cu prieteni, în sensul cu oameni cu care rezonezi, de fapt. Până la urmă asta e. Dacă ai urmărit episodul ăsta până aici, probabil că și tu ești în tribul celor care ne dorim să muncim cu sens și cu satisfacție, nu doar de nevoie sau pentru supraviețuire. Și, din experiență personală, știu cât de dificil poate fi procesul ăsta, de a-ți construi un drum profesional aliniat cu tine. Mie mi-a luat aproape 20 de ani și au fost o grămadă de momente de confuzie, de frustrare, de descumpănire și de lipsă de repere. Drumul fiecăruia dintre noi e unic, precum e și mixul ăsta de talente, de pasiuni, de valori, de motivații și de trăsături de personalitate. Dar procesul de căutare și de construcție e mult mai ușor dacă ai o busolă care să-ți aducă claritate. Și exact asta e cursul pe care îl găsești pe www.adnvocațional.ro. E o busolă care să te ajute pas cu pas, cu claritate și cu metodă să-ți descoperi punctele forte, interesele, valorile, motivațiile de moment și motivațiile recurente, plus trăsăturile de personalitate. Iar la intersecția lor, cum arată traiectoriile profesionale aliniate cu tine. Am construit acest program în baza a ce am învățat în ultimii 20 de ani de muncă și de studiu, ca să-ți aducă claritate, să-ți aducă direcție în alegerea drumului profesional și mai ales să-ți economisească timp și bani. Așadar, dacă lucrurile astea rezonează cu tine, intră pe adnvocațional.ro și dă-i o șansă. Îți mulțumesc tare mult că m-ai ascultat, sper din suflet să-ți fie cu folos și acum, înapoi la episod. Ascultându-te mi-a venit o idee și vreau să te întreb asta, vreau să și reflectezi un pic la ea. Noi avem în interiorul nostru polii ăștia cu a face și cu a fi, cu analiză și cu acțiune. Cuiva care e în domeniul tău, în artă, în fashion, în online, în TV. Cam cum recomand să stea între polii ăștia cu a analiza, să gândi și a face? Că unii oameni stau prea mult într-unul, alții prea mult în ălalt. Da. La tine cum e și cum ai recomanda cuiva? Eu întotdeauna m-am gândit așa, am echipă cu care lucrez, am oameni care mă pot sfătui, dar cine o să-și dorească cel mai mult binele meu? Bun, deci dacă eu îmi doresc cel mai mult binele meu, mereu în viață, trebuie să încerc să înțeleg tot ceea ce ține de ceea ce fac. Chit că e ceva ce nu-mi place, măcar un pic să am idee. Asta m-a dus la e cumva și treaba asta cu controlul, dar ți-am zis, încerc să învăț să externalizez și îmi iese, dar faptul că eu vreau să înțeleg ține de structura mea internă. Iar am uitat ce m-ai întrebat. Ajută și răspunsul ăsta ajută cât stai în analiză sau cât recomanzi cuiva să stea în asta și cât în a face, în acțiune. Așa, da. Deci, bun, analiza pentru mine e obligatorie în orice. Este adevărat, în momentul în care tu simți că ai obosit analizând, ăla e momentul să faci lucru. Eu cel puțin așa am făcut, așa am simțit. Știți, hai să o luăm invers, îl lăsăm la o parte profesională. Să presupunem că stai de vorbă cu cineva de care îți place, în mesaje, telefoane, întâlniri. Și totuși mintea ta nu poate să pună a label on it. Da? Deci tu zici, ce suntem noi? Suntem ceva, nu suntem nimic. Asta. Da. Pentru că facem asta, nu? Da. Adică ca și oameni analitici trebuie să facem asta. Bun. Măi, și dacă tu stai și analizezi și tu nu poți să-ți dai seama ce sunteți voi, ăla este semnul, clar, tu ai obosit un pic, semnul să pleci. E clar că nu e treaba ta acolo. Cam așa o văd și în deciziile profesionale. Dacă tu stai și analizezi, ai două variante, pleci sau faci. Și atunci intervine intuiția, flacăra interioară. Așa le văd eu. Nu știu să sfătuiesc altfel decât trăiesc.
Foarte frumos. Deci pleci sau faci. Când analiza a dus la oboseală, ori pleci, ori faci. Ok. O să vreau să ne jucăm ceva. Vreau și eu. Mă tot uit la el de când îl am venit, avem da? aici. Noi avem un joculeț cu carturi pe care l-am făcut special pentru oameni care își caută ADN-ul ăsta interior. Și tărărăm, O să-l puneți și la vânzare? tărărăm, da. Bine. Da, nu ne-am gândit neapărat la componenta de vânzare, dar vei pleca de aici cu unul cadou. Avem mai multe carduri. Așa arată ele. Și îți propun așa, să le amestecăm și să tragem ca la cărțile de joc. Vlad, cum se făcea? Ne Aia? arăți? Hai că da, că știu și eu, Știi da. și tu, nu? Ia să vedem. Tata a Dacă jucat ne poker iese. când era mic. Așa, dar lui Vlad iese mai bine decât îmi iese mie, să vedem. Ia, să vedem bine, depinde și de elasticitatea cărților. Oh, ho, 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 așa. Cum e, în liceu eram Eu pe ce să vas. mai, le las deoparte Casino. pe astea. Le las deoparte. Și poate să ne pice diferite. Deci, Așa. alege. Extract, da? Da, ce-ți place? Una, Și două, zic ce trei. e? Da. Care sunt cele 3 cuvinte care rezumă cel mai bine esența ta? Exemplu, energie, claritate, empatie, etc. Esența. Energie. Nu vreau să copiez, dar e real. Așa. Pasiune. Da. Căldură. E frumos pentru că se leagă și de valori. Deci ai zis, chit că acolo era corectitudine în plus, dar pasiune și compasiune, adică pasiune și căldură. Aia cu corectitudine e o chestiune la care țin foarte tare când vine vorba de interacțiunile mele umane, profesionale. Dacă sunt nedreptățită, mă supăr foarte tare. Dar supărarea ai zis că nu duce la răzbunare, Niciodată nu. poate să ducă ori la ambiție, La ori confruntare, la ambiție, la abandon. Dacă Efectiv, nu. da. Mhm, Dacă e o nedreptățire foarte mare, n-am nicio problemă să plec. Da, next. Yes. Așa. A, tu nu? Dacă vrei, poți să trag și eu. Păi da. Hai, zi tu. Vreau să te întreb pe tine asta, zic și eu. La mine care sunt lucrurile pe care le făceai bine încă din copilărie? Mhm. Ce făceai bine? Ce făceam din bine? copilărie? Cântam. Respectam reguli. Ok. Un punct foarte. It is what it is. It is what it is. Da. Așa, și încă ceva? Ce făceam bine? Foarte ciudat, că nu mai vine niciun răspuns. Cu estetica, cu look, cu din astea, ai avut simțul ăsta de mică, dat fiindcă se regăsește mult în ce faci azi. Da, am avut. Nu știam cum să mă îmbrac mai deosebit la școală. Și la case am văzut că la tine pasiunea sau preocuparea asta pentru design Da. și pentru estetică nu e doar în... Nu. Îmi place mult de tot. Îmi place să renovez. Și acum sunt în plină renovare cu un proiect. Adică... Mă întorc cumva la de unde am pornit în episod, că tu spuneai că esența la tine e artist, că așa te-ai defini cuiva care te întâlnește acum și mie asta mi se pare că e și frumos când îți descoperi ADN-ul, că nu e despre o activitate profesională sau o pălărie din asta, sunt cântăreț sau sunt compozitor sau sunt regizor, e despre ceva ce poți să declini în orice. Și la tine, de pildă, pasiunea asta pentru frumusețe estetică, mi se pare că se vede s-a văzut și în regie, s-a văzut și în designul casei, Da. și în business-ul de haine, deci... În același timp e ciudat că sunt foarte bună la sporturi și totuși n-are nicio treabă cu arta, cred că are mai degrabă legătură cu ambiția, cu latura pe energie, pe ambiție, pe corectitudine, că sunt cu, știi, să repeți, să faci. Aici ai ceva în comun cu domnul Vlad din spatele camerei, că el este campion la diferite Știu. sporturi. Ambiția. Și ambiția. Da, uite, și asta mi se pare frumos, că nu orice punct forte, Da. apropo de talente, nu orice punct forte trebuie să se traducă într-o activitate profesională. Poți să Absolut. faci sport, să fii bun la ceva și să faci Da. bine lucrul ăla fără să devină neapărat meserie sau încă un proiect profesional. Uneori e imposibil dacă sunt arii total diferite. Mi se pare foarte funny asta cu tenisul, că și eu trăiesc cu regretul că nu m-au dat la tenis când eram mic. Mi-ar fi plăcut Da. foarte mult. Eu am făcut volei, aia e mingea lui Vlad, dar arăt că trăia oricum.
Mi-ar fi plăcut mult tenisul, îmi place, acum joc paddle destul de Știu, mult. te urmăresc și văd. Dacă Chiar vrei te să duci vii, des rău de tot. da, mergem, luăm și lecții. Cristina și cu mine luăm, am început să luăm vin, lecții. da. Dacă vrei, Da. dacă vreți, Mhm. putem să facem o tură. Mai tragem un card? Normal, uite că am luat una. Ce Ia. ți-a ieșit bine de la prima încercare fără mult efort? Fără mult efort. Ce înseamnă mult efort? Define mult. Adică... Uite, îți dau un exemplu de ceva ce mie nu mi iese bine nici cu mult efort. Eu, de exemplu, am 0 skill la desen. Bine, da. La Și lucruri eu, care cumva. presupun desenat, eu știu să desenez stickman, cerculeț și liniuțe. În contrast, mi-aduc aminte de un coleg din liceu Cosmin care, fără pregătire, fără nimic, făcea niște lucruri unde când începea să deseneze, nici nu înțelegeai ce face, până lega câteva puncte și apărea fața, piramida, copăcelul. Ok. Deci când zicem fără mult efort, ceva care să simți că chit că ai pus și efort peste, îți ieșea bine de la început, cum ai zis tu cu talentul, că ai mers la Da. Ploaia Steluțelor și era ceva acolo, chit că după aia ai făcut cursuri, te-ai antrenat. Nu mai dau același răspuns. Pot să zic așa, de exemplu, sunt a little geek. Așa, Îmi iese fără mult efort tot ce ține de calculatoare. ok. Să fac chestii pe, nu știu, orice ține de tehnică, să fac un site, să editez, să... Este Și le nativ. faci tu? Da. Site-ul și de la business ți le faci singur. Da. Super unexpected. Place mult, adică nu nu m-aș fi știu. gândit. Da, Îți da. și place. Da. Deci numai că ție și Da. place. Da. Very nice. Asta odată și doi, uite, cu sporturile, că am avut 2 experiențe de acest sens. Odată când ți-am zis m-am apucat de tenis, imediat a fost, glue to the hand, așa, și bucurie mare. Și 2, patinaj artistic. Am participat la o emisiune, Da. unde a trebuit să învăț în timp record 4 luni să fiu profesionistă. Și cred că am reușit într-o oarecare măsură, adică mi-am depășit așteptările cu mult, dar era bucuria. Dar nu e o chestiune doar că, am reușit un lucru și sunt bucuroasă și mândră de lucrul ăsta. Este ceva ce trezește sportul în mine. O adrenalină, nu știu, endorfine multe, nu știu, o bucurie fantastică. Deci e bucurie pur și simplu. Bucurie pură, da. Faci în fiecare zi, săptămână, Încerc, cum arată? dar, Fiecare zi încerci? Încerc sport. Da, Adică da. sală sau ceva, încerc, dar nu-mi iese, că mai e și programul de așa natură, dar ajung de câteva ori pe săptămână. Da. Vreau să-ți caut eu unul. Pentru că astea sunt cu tu le talente, știi? cu pasiuni. Nu le știu pe toate, dar vreau unul cu valori. Pasiuni, stai așa. Talente, că nu le-am amestecat destul. Noi le avem împărțite pe talente, pasiuni, valori și motivații. Asta e așa. Da, uite pe ăsta îl vreau, e pe valori. Cum sunt oamenii cu care simți că ai chimie imediat? Apropo de cât de Cum important. sunt oamenii? Cum sunt ei, da. Ce trăsături, valori, comportamente au? Păi, în primul rând, sunt oameni serioși. Serioși în sensul Apropo de corectitudine. cu conduită, da. Adică s-a întâmplat să fie oameni serioși care să mă dezamăgească, dar sunt convinsă că a fost o conjunctură. Că așa s-au aliniat planetele, ca să zic, și nu consider că ar spune ceva despre caracterul lor treaba asta. Știi? Adică pot să văd dincolo de lucrurile astea. Deci sunt oameni serioși, sunt oameni cu țeluri, cu aspirații, cu vise, cu pasiuni, cu dorințe, deci oameni care... Vor să ajungă undeva, să facă ceva. Da, cu pasiuni, cu așa. Și sunt oameni care în spatele unui scut sunt sensibili. Toți, efectiv, toți. Așa, aici Se pare am zis doar 3 atât de lucruri. mișto. Pentru că iar apar, știi, ca și la esență la tine. Tu ai zis energie, pasiune și căldură în esența ta și la oamenii pe care rezonezi, seriozitatea, apropo de corectitudinea de care ne-ai mai vorbit, pasiunea care e și în esența ta și sensibilitatea care este, Căldură, apropo de da. căldură, și în esența ta. E foarte frumos Da. ca exercițiu. Vreau să te mai întreb așa, fără legătură acum cu cardurile strict, dacă e ceva ce ți s-ar părea util de povesti cuiva apropo de vocația și de cariera ta, ce nu te-am întrebat, dar simți că ar merita zis. Viitoarei generații de regizori, de
artiști, de... Eu aș putea doar să spun un lucru care cred eu că e cel mai important, indiferent de meserie. Dacă reușești ca om să fii flexibil în fața schimbărilor, chiar dacă nu-ți place ideea de schimbare, dar să poți fi flexibil, cred că poți face absolut orice cu șanse mari de reușită. E un lucru pe care eu l-am învățat, atât profesional cât și personal. Și iar revin la același lucru. Măi, știi cum e când stai în mare cu apa până la genunchi? Poți să n-auzi și ești cu spatele la valuri, dar tu simți când vine valul? Simți, da? La fel așa se simte orice schimbare bună pe care trebuie să îți faci curajul să te duci. Flexibilitate în fața schimbărilor. Și mai vreau să te întreb ceva, acum mi-a venit. O bună bucată din ce faci tu profesional este online. Da. Cum rămâi offline? Și cum să folosesc, nu, cum rămâi sănătoasă psihic, cum rămâi stabilă emoțional, dat fiind că știm ce impact au ecranele și device-urile și social media asupra noastră și la tine e o bună bucată din ce faci și ziceai că și când mergi în vacanțe nu ești deconectată complet. Nu sunt deconectată complet, dar cred că e cumva o școală pe care am urmat-o. Cred că e cumva o școală pe care am urmat-o încă din copilărie, pentru că obișnuită fiind cu publicul de mică și mai ales în perioada la band, pe câți fani aveam și hateri. Adică am învățat să mă concentrez la ce am eu de făcut, să văd frumosul și binele din ceea ce mă înconjoară și să nu mă las afectată de cuvintele urâte care se mai pot spune pe net, că ele există, cu siguranță. Dacă văd ceva, șterg. Adică la mine nu e democrație pe Instagram la mine, de exemplu, dar nu, este spațiul meu. Only good people allowed. Ok. Așa. Și cred că pur și simplu asta e. Și chiar dacă sunt expusă și sunt zilnic, că totul e pe online, business-ul e pe online, Instagram-ul, Facebook-ul, TikTok, YouTube, toate sunt în online, chiar dacă se realizează, uite, suntem și noi aici offline, mă întorc la oamenii pe care i-am ca și ancore. Ok, deci de acolo aia e ancora, indiferent de părerile din online și acolo curatorizezi. Da, absolut, nu postez oricum orice și nu postez totul. Adică viața mea e a mea. Ce e pe online e frumos. Online. Am și o întrebare. Se poate? Ce drăguț! Mi-am scris o întrebare. Dacă ai fi complet anonim timp de un an, fără faimă, fără followers, fără brand personal, ce ai face diferit în modul în care îți construiești impactul? În care îmi construiesc? Impactul. Impactul? Wow, ce întrebare bună! Să presupunem că aș lua de la capăt. Da. Fără brand personal, fără followers, fără... Cea mai bună întrebare. Sunt convinsă că în parcursul meu profesional, La Band și Pariu cu Viața au reprezentat, cum am spus, racheta. Dacă n-ar fi existat această rampă, cu siguranță dorințele mele, să spunem că ar fi rămas aceleași, dar s-ar fi întâmplat cu o viteză mult mai lentă. Ce aș face diferit? N-aș face nimic diferit. Aș repeta ce am făcut, dar luând în calcul că probabil în universul ăsta paralel nu ar fi serialul, cred că totuși aș pleca la facultate în America. La film. La film. M-aș întoarce sau nu, dar pentru mine a fost ceva, o dorință supremă. Adică sunt convinsă că eu am avut de ales două traiectorii. Sigur, acolo a fost my turning point. Pe local sau pe internațional. Și am rămas acasă. Dar pentru care eu îți mulțumesc. Mulțumesc că ai rămas acasă. Mulțumesc și eu că ne-am întâlnit. Noi și cu membrii comunității. Mulțumesc din inimă pentru episodul ăsta și pentru poveste. Cu mare drag. Mi-a făcut o mare plăcere. Nici nu știu cât timp a trecut, dar după cum îmi face stomacul de foame, cred că au trecut 2 ore, nu? Dacă n-ar trebui să ajungi la taxe și impozite. Aș mai vrea să mai zic ceva în completare pentru întrebarea lui Vlad. Cred că până la urmă, dacă ar fi să o iau de la capăt, n-aș schimba drive-ul pe care l-am avut, că sunt convinsă că, ținând cont de toate lucrurile, în afară de toate lucrurile care mi-au fost aduse de destin, de viață, de conjuncturi,
drive-ul, energia mea sunt cele care m-au făcut să am noroc cumva. Nu știu dacă it makes sense. Este semnătura ta. Drive-ul. Nu? Da. Ok. Și cu acestea fiind spuse, sunt Paul Olteanu, am fost aici cu Mare Soare drag. și cu Vlad, care a pus cea mai frumoasă întrebare. Vă mulțumesc, oameni buni, că ați rămas cu noi până la final, până la episodul următor. Cu bine! Îți mulțumesc pentru că ai rămas cu noi până la finalul episodului și te felicit pentru că în felul ăsta contribui și tu la o Românie în care cât mai mulți dintre noi muncim cu sens și satisfacție și nu doar de nevoie sau pentru supraviețuire. Apoi, dacă ești într-un moment în care îți cauți un drum profesional cât mai aliniat cu tine și simți nevoia de ajutor, te încurajez tare de tot să intri pe site și să te înscrii la cursul ADN vocațional. Am pus acolo tot ce am învățat în ultimii 20 de ani de căutări și de reflexii profesionale și am construit un program care să te ajute cu claritate, cu susținere, pas cu pas, să-ți identifici mixul tău unic de talente, pasiuni, valori, motivații și trăsături de personalitate, iar la intersecția lor traiectoriile vocaționale cele mai potrivite pentru tine. Iar, dacă ai deja claritate pe direcție, dar simți nevoia de susținere și de tovarăș de drum, poți să te alături comunității de membri. Acolo poți să te ajuți de experți, de specialiști și de ceilalți colegi din comunitate ca să construiești o carieră în jurul vocației tale. În plus, poți să intri cu noi live în înregistrarea episoadelor de podcast și să pui întrebările care te preocupă pe tine cel mai tare în direct invitaților. Și pe lângă asta, membrii comunității au acces și la un custom GPT special antrenat de noi, care să-ți servească drept coach de carieră și să-ți aducă atât claritate pe direcție, cât și să te ajute cu pași concreți de acțiune în cum faci să ajungi acolo. Iar dacă ceva din ce ai auzit în episodul ăsta ți-a fost de folos, îți sunt super recunoscător dacă poți să-l dai mai departe cuiva care crezi că ar avea nevoie să ia parte la genul ăsta de conversații. Share, like, un subscribe, un review în rețelele de podcasting, astea sunt cele mai simple și fără costuri metode de a ne sprijini și susține munca. Îți mulțumesc din inimă și mult spor la treabă!